În gări, de obicei, sunt atât de mulți oameni încât să distingi pe cineva din mulțime nu este deloc simplu. Dar Daria a reușit să atragă atenția trecătorilor. Într-un costum portocaliu strălucitor, de culoarea nuanței care îți scoate ochii, înfășurată deasupra lui într-o pelerină verde acid, trăgea după ea o valiză mare de merișor cu un colț rupt și murmura încet. Ce urât! A înșelat! Nenorocitul! Și cu cine? Cu cine? Dar ea? E și ea frumoasă. Nu, ei vor mai dansa pentru mine. Vor dansa. Trecătorii îi priveau fața, iar asta o irita pe Daria. Desigur, erau curioși ce murmura ea. Clar trimitea niște blesteme. Și, în general, o femeie ciudată. Părea că nu e săracă, dar era toată dezordonată. Era îmbrăcată ca un clown. Și, de asemenea, era evident că nu s-a spălat de 2 zile. Uite, rimelul s-a făcut praf sub gene, iar buza i s-a crăpat până la sânge. Simțind că o mâncărime o apucă sub ochi, Daria s-a frecat pe piele, iar rimelul căzut i-a deformat și mai mult fața, transformându-se într-o dungă neagră grasă pe toată obrazul. Domnișoară, nu doriți un taxi? A propus politicos un bărbat scund cu un burtă rotundă. Pe mașina lui nu erau semne de taxi, dar pe cap purta o șapcă rotundă și pătată, ca un tipic taximetrist. Doresc, a murmurat femeia și, dându-i taximetristului valiza, a deschis ușa din spate și s-a așezat pe bancheta din spate. Cufundat în efort, bărbatul a pus bagajul în portbagaj și a dus-o pe doamna supărată la adresa indicată. Observând că șoferul o privește ciudat prin oglinda retrovizoare, pasagera a început să caute în rucsacul ei din piele, care, spre deosebire de toate celelalte lucruri, era negru și neobservabil, și, scoțând smartphone-ul, a activat camera pentru a se prica într-o oglindă. Ce naiba? Ce este cu mizeria asta pe obraz? Daria a încercat să șteargă urma neagră, dar s-a murdărit și mai rău. Dar, ce contează? Cui îi pasă? Tot ce e mai rău s-a întâmplat deja, a spus ea cu voce tare. S-a întâmplat ceva? A întrebat curiozitatea șoferul. Da, s-a întâmplat. De mult. Încă din 1989. Taximetristul a înțeles că cu această doamnă ciudată e mai bine să nu se angajeze în polemici. Era o ciudată. Așa că până la strada indicată au mers în tăcere. Daria nu mai fusese aici de 1 an și nici nu venise prea des înainte. Trăia de mult în metropolă, iar în orașul ei natal nu avea timp să vină. În primul rând, din cauza muncii. Daria era doctor. Da, poate părea ciudat, dar această femeie extravagantă, care iubea culorile stridente, era medic de familie. Dar tocmai pentru că la muncă trebuia să arate strict și să respecte un regulament sever, în viața de zi cu zi își permitea un exces de culori. Așa se relaxa, scăpând de tensiune. În oraș, în ultimul an, aproape nimic nu se schimbase. Ce să te aștepți? În toți anii în care a trăit aici, schimbările puteau fi numărate pe degete. Ce plictiseală, ar fi gândit Daria mai devreme. Acum se gândea la altceva. Acesta era casa ei, casa natală, care va prins sufletul obosit în brațele sale bâlânde. Doar că mama nu mai era. Ar fi vrut să stea acum în bucătărie, să bea ceai cu o plăcintă caldă, dar ea a murit acum 2 ani. Înainte de moarte, s-a bucurat că a reușit să-l termine pe fiul fratelui mai mic al Dariei la școală. Era un băiat răsfățat, iar femeia se îngrijora că va termina și va trece cu bine examenul de bacalaureat. Când examenele au fost susținute, Denis a intrat la universitate, dar a fost exmatriculat pentru absențe. Daria l-a certat, dar nu l-a presat prea mult, căci băiatul a suferit o mare pierdere, moartea mamei. Și nu avea pe nimeni aproape, nimeni să-l supravegheze. Era o mătușă, o apă de 7 ape, care promisese să aibă grijă, dar, în final, suna la băiat o dată pe lună, și atât. Daria a vrut să-l ia pe cel mic la ea, dar el s-a împotrivit, spunând că nu va trăi aici, în apartamentul în care a crescut. Sora nu putea să-l supravegheze din alt oraș. Îi trimitea bani. Întreba dacă este foame, dar asta era tot ce putea influența viața lui Denis. Daria spera că băiatul se va reînscrie la universitate anul următor. Părea că a crescut, că a depășit pierderea mamei, dar el nu dădea semne. Undeva lucra ocazional, cumpăra cele mai ieftine produse și își strica stomacul. Nu plătea chiria, s-au acumulat datorii enorme, iar cu banii pe care îi trimitea sora, a cumpărat un computer de jocuri și se juca. Nu era frică că îl vor lua în armată, deoarece suferea de o formă ușoară de astme. Așa că trăia pe placul lui, cât îi permitea sănătatea. Și iată, când Daria a fost dată afară din viața ei anterioară,
A avut mult timp liber să se dedice fratelui și să-l îndrume pe calea cea bună. Cine știe, poate că astfel îl va îndepărta de calea greșită. Daria a apăsat brusc pe sonerie, dar a fost liniște. Nu se grăbeau să-i deschidă ușa. Chiar așa îi venea să meargă la toaletă, încât a început să sară pe loc, mușcându-se de buze. A apăsat din nou pe sonerie și încă o dată. Apoi a început să bată, dar în răspuns a fost tăcere. A ieșit vecina, mătușa Antonina. Nu deschideau. O, Daria, ești tu? Nu te-am recunoscut. Ai îmbătrânit, ai slăbit. Dar voi toți înfloriți, mătușa Tatiana, a răspuns Daria, schimbându-se de pe un picior pe altul. Da, a răspuns mândră vecina, înfășurându-se într-un halat de baie urât, cu o margaretă gigantică. Și totul datorită urologiei, Doamne! A dat ochii peste cap Daria. Dacă nu-mi deschid în secunda asta, voi organiza o urologie aici. Nu va fi deloc plăcut, îi voi întineri pe toți. Dar tu nu ai chei? A întrebat vecina cu compasiune. Exact. S-a bucurat Daria. Și cum nu s-a gândit singură, căutând în rucsac, a scos un bunchi impresionant cu un breloc în formă de urs roz. Aici erau cheile de apartamentul ei cu soțul, precum și cheia de apartamentul mamei. După ce a făcut câteva întorsături în broască, a auzit un click dorit și a deschis ușa. Un miros neplăcut a lovit-o imediat în nas, ca și cum ceva s-ar fi stricat. Intrând înăuntru, a auzit deodată cum cineva respiră zgomotos în spatele ei. Întorcându-se, Daria a descoperit fața umflată a mătușii Tatiana. Ce vrei? S-a enervat Daria. Era atât de surprinsă de atmosfera din apartament, încât a uitat de toaletă. O, dar eu ce? Eu nimic. A murmurat vecina, strângându-și nasul. Ar trebui să faci curat aici. Facem curat. A promis Daria, împinând-o pe vecină în hol împreună cu sfaturile ei necerute și halatul urât. Într-adevăr, apartamentul era în dezordine. În razele soarelui, care pătrundeau prin fereastra murdară, particulele de praf se jucau vesel. Pe podea, în loc de covor, se întindea un strat de murdărie. În hol erau pungi legate cu conținut neclar. Cel mai probabil, era gunoi pe care fratele se făcea călduce. Denis! A strigat tare sora mai mare, dar nimeni nu a răspuns. Denis! A strigat și mai tare Daria. Din nou tăcere, se pare că fratele nu era acasă. Intrând în bucătărie, Daria a rămas complet șocată. Vase murdare, tot felul de resturi, oale pe podea, cutii de pizza. Peste tot erau ambalaje de chipsuri, diverse snacksuri, ciocolată. Aici zăceau și conserve și sticle de bere. Dar acesta este un adăpost, cel mai natural, a exclamat Daria. Mergând la toaletă pentru a-și satisface nevoile fiziologice, aproape că a început să plângă. Femeia își amintea cu câtă dragoste mama ei a renovat baia și toaleta. A ales cu grijă plăcile, a cumpărat un toaletă elaborat, iar acum nu mai erau covorașele pe care le punea mama. Plăcile erau sparte pe aici, pe colo, iar toaleta, din fericire, era întreagă, dar atât de murdară încât Daria a trebuit să-și rezolve nevoile aproape stând în picioare. Ce se întâmplă aici? Se gândea Daria. O panică o cuprindea. Acesta era apartamentul mamei ei. A fost întotdeauna îngrijit și ordonat, fără un fir de praf. Și acum? Fratele ei a transformat casa în adăpost? Cum s-a întâmplat asta? Ce s-a întâmplat cu el? Era evident că s-a asociat cu o companie proastă, cineva îl influența negativ. Dar cea mai mare surpriză o aștepta înainte. Intrând în fosta ei cameră, Daria a văzut o fată tânără cu părul vopsit în roz strident și piercing pe față. Străina stătea pe pat, cu picioarele sub ea și strângând o pernă la piept. Voi striga, a avertizat fata ca un lup, cu o privire furioasă și provocatoare, uitându-se la Daria. Voi striga, a răspuns calm aceasta. Crede-mă, dacă voi striga, îți va zbura mintea. Spune-mi, cine ești? Ce faci aici? Eu? A murmurat Rita, speriată de mătușa furioasă. Prietena lui Denis, mai bine zis, sunt iubita lui. Nu am bani, nici el nu are. Dar eu sunt Daria, sora mai mare a lui Denis. Și am bani, dar nu vi-i dau, a avertizat ea. Oh, m-am bucurat. Deci nu ai venit pentru datoriile la utilități? Și aveți datorii, da? A spus Daria, punându-și mâinile în șolduri. Interesant, pe ce a cheltuit bietul frate banii? I-am trimis destul. Dar tu ce? De ce stai singură? El unde e? A plecat. Vine în curând, a răspuns Rita. Înțeleg. Ei bine,
Voi aștepta. Iar tu, draga mea fată, hai să te strângi și să pleci. Simt că trebuie să discutăm multe, iar această discuție va avea loc într-un cadru familial cald, fără urechi străine, mai ales selfie. Acestea sunt urechi false, se pot scoate, a spus fata, îndepărtând vârfurile ascuțite de pe urechile ei. Bravo! A aplaudat Daria. Urechile sunt scoase, ai fost descoperită, frumos elf. Te rog să părăsești această peșteră. În curând se va întoarce un trol. Mă tem că te va mânca. Judecând după ce se întâmplă aici, a mâncat deja pe mulți. Nu plec nicăieri, s-a încruntat fata. Pot să știu de ce? A întrebat Daria politicos. Puteți, a fost de acord fata și a pus perna deoparte, iar pentru a nu lăsa nicio îndoială vizitatoarei șocate, s-a plecat pe pat și s-a întors lateral, stând în fața feronului. În fața lui Daria s-a conturat clar o siluetă de gravidă. Ce naiba? A exclamat Daria. Numai să nu-mi spui că acesta este copilul lui Denis. Cum vrei, atunci voi tăcea, a suspinat fata. Nu, serios? Da, destul. Și câți ani ai? Părinții știu. Am 16 ani, părinții nu sunt. Unde sunt documentele tale? Nu am documente. Bine, a șoptit Daria amenințător. Când se întoarce Denis, îi voi face o surpriză, îi voi face o mare surpriză. S-a dus în camera mamei și, spre bucuria ei, a descoperit că această cameră nu fusese afectată de dezordine. Se pare că amintirile despre mama erau prea dragi pentru Denis, așa că nu intra în cameră și nu lăsa pe alții să intre. Rita nu fusese acolo, prietenii lui nu fuseseră acolo, iar prietenii lui erau evident. Nu pot doi tineri să facă o asemenea nebunie în apartament. Fratele mai mic în camera mamei, cum s-a dovedit, nu făcuse mizerie, dar nici nu curățase, așa că Daria a început să se scuture de praf. Deschizând fereastra, a inalat cu poftă aerul proaspăt și a închis ochii. Lăsând feronul deschis, Daria a aruncat pe podea cuvertura de pe patul mamei, sub care s-a dovedit că se află o pătură curată. Slavă Domnului, măcar ceva curat. S-a bucurat femeia și, urcându-se în pat, s-a acoperit cu capul. Trebuia să-și revină, atât de multe s-au întâmplat. Mai întâi soțul, care a înșelat, Daria voia un copil, iar el spunea că nu era momentul. Uite, în străinătate. Până la 35 de ani, nimeni nu se gândește la copii. Apoi, totul în stil clasic, s-a întors acasă mai devreme, iar acolo erau pantofii cunoscuți și vocea de asemenea cunoscută. Era prietena ei, căreia Daria îi ajutase la un moment dat. Era mai tânără, mai plină, sincer, mai frumoasă. Dar ceea ce era cel mai revoltător, prietena era însărcinată cu soțul ei, Vadim. Apoi, Vadim a alergat după Daria, convinând-o că totul a fost o slăbiciune de moment. Desigur, o slăbiciune de moment, a zâmbit sarcastic Daria, mai degrabă, o jumătate de minut. Ce rău ești, a clătinat din cap Vadim. El nu știa încă că Daria a golit toate cardurile lui și a schimbat peineul pe al ei, pentru orice eventualitate. De asemenea, a scos din casă lucruri de valoare și bani. Vadim nu poate apela la poliție, oricum nu va putea dovedi că furtul a avut loc. Căci bunurile sunt comune între soți. Apropo, da, apartamentul și mașina au fost cumpărate din banii comunii. Ar trebui să le împărțim în mod inteligent. Daria, nu te prosti, striga Vadim la telefon, în timp ce soția supărată de trădarea lui rău intenționată amesteca distrat ceaiul dulce în paharul cu legendarul suport de pahar, sub ritmul regulat al roților trenului. Mai târziu, soțul a descoperit lipsa banilor și a sunat din nou, acuzând-o, făcând apel la conștiință, amenințând, dar Daria nu a reacționat. Pentru ea, totul era decis. A demisionat de la spitalul raional, iar la clinica privată unde lucra ocazional a luat concediu fără plată, dar dacă o vor da afară, nu-i nimic. Dacă va continua să lucreze în această stare, atunci mintea ei va ceda cu siguranță, iar repararea ei va fi extrem de dificilă. Toată această situație a fost chiar spre bine. Da, nu mai sunt o fetiță, dar sunt mai puternică. Sunt o doamnă în plină floare a vârstei și frumuseții. Voi găsi pe cineva mai bun. În același timp, voi dedica timp fratelui, căci el s-a abătut complet de la calea bună. Așa că a venit la fratele ei. Dar ceea ce a găsit în apartament a fost extrem de descurajant. Auzi, Rita, a strigat Daria, bătând în perete. Ce? A răspuns fata. Nu cumva să-i spui rău lui Denis. Nu spune că am venit, vreau să-i fac o surpriză. Nu voi suna, a promis fata. Și nu scrie SMS, a avertizat femeia. Nu voi scrie,
Nu te îngrijora, nu am bani în cont. Bine, bine, s-a liniștit Daria și a simțit cum o cuprinde somnul. S-a trezit auzind pași grăbiți în hol, însoțiți de un sunet amuzant al papucilor lovindu-se de călcâie. Ușa de la intrare s-a deschis. Denis, așteaptă, acolo. Vorbe a agitat Rita. Taci! A strigat Daria, sărind din pat ca o peștele care așteaptă să-și prindă prada. În 2 salturi, ca o adevărată prădătoare, Daria a ajuns în hol. Aha, a răcnit ea, iar Denis, ca o căprioară speriată, pregătită să fugă de prădător, s-a grupat. Daria i-a arătat chiar și că și-a lipit urechile, de parcă s-ar fi făcut pe el de frică. Daria? A murmurat el cu frică. Eu sunt. Și cine e acolo? Din spatele băiatului se iveau câțiva băieți, stând timid în spate. Niște adolescenți obișnuiți, nu păreau niște neciopliți, dar cu siguranță nu erau nici intelectuali. Du-te de aici! Nu auzi? Acum chem poliția! Adolescenții, care s-au speriat de mătușa furioasă din costumul acid, au dispărut ca vântul. Denis a încercat să dispară și el împreună cu ei, dar sora lui l-a oprit, apucându-le de ureche. Fără să-l lase, l-a tras în hol, iar pe tine, rădăcină, te rog să rămâi. Era jenant să-l privești pe Denis. Era neîngrijit, slăbit și speriat. În bucătărie, repede! Așează-te și spune-mi ce s-a întâmplat cu tine. Știu că erai normal. Ce s-a întâmplat acum? În ce s-a transformat apartamentul? De ce e fata însărcinată? L-a interogat Daria cu fermitate. Denis, micșorat, și-a amintit de prietenă și, nevrând să se facă de râs în fața ei, a răspuns provocator. Ce nu e în regulă? Te iei de mine? A răcnit Daria. Uită-te ce se întâmplă aici. Așa, arată în mâinile repede. A cerut ea, apucându-le pe frate de mâne. Nu au fost descoperite urme suspecte. În general, părea neîngrijit, dar nu părea că ar fi consumat substanțe. Daria se uita la tot, la mișcări, la ochi, la mimică. Da, fratele s-a schimbat, a devenit ca un lup sau ca un arici spinos. Dar totuși nu era pierdut. În general, concluzia nu era atât de greu de tras. Cei 2 adolescenți au simțit gustul vieții adulte. Nimeni nu îi controla. Nimeni nu îi obliga să facă nimic. Nu au reușit să împartă responsabilitățile în gospodărie. Cu timpul, dezordinea a scăpat de sub control. Acum în apartament domnea haosul total. Copii proști. Doar că mai iubesc și berea. Dar nu-i nimic. Cu Daria, vor renunța repede la asta. Câteva palme cu mâna grea de soră, și în capul lui Denis va veni claritatea. A înțeles că, da, în ultima vreme a dus un stil de viață imoral. Era gata să se îndrept. Această răspuns a mulțumit-o pe soră. I-a dat fratelui o mătură și o lopată, care, judecând după tot, au stat degeaba într-un colț de mult timp. Pentru curățenie. Repede! A ordonat ea. Dar tu? A spus ea, adresându-se Ritei. Răspunde-mi, ce ai mâncat astăzi? Se gândea fata cu disperare. Ce? Nu îți hrănești copilul? A înnebunit. Nu, am mâncat cârnați. Ce fel de cârnați? Rita a întors capul și a scos din mormanul de gunoi o ambalare de cârnați. Uite, a spus ea cu mândrie, sperând că acuzațiile au fost ridicate. Depășind dezgustul, terapeutul a luat ambalajul și l-a examinat cu atenție. Rita, Dumnezeule, ai citit compoziția? Aici e doar chimie. Suspectez că te hrănești cu prostii pe toată durata sarcinii. Rita stătea cu fața încruntată, iar Denis, neavând curaj să ridice privirea, continua să facă curățenie. De ce taci? Denis, deschide cartea cu litera O, acolo vei vedea un cuvânt necunoscut pentru tine. Responsabilitate. Ascultă, poate că e suficient? S-a ridicat Denis, întinzându-se la toată înălțimea lui. Înțeleg că ești mult mai mare. Nu mult, a întrerupt Daria. Bine, înțeleg că ești mai mare și mai experimentat, dar e suficient. Vorbești cu mine ca și cum aș fi un școlar. Și cine ești, Denis? Ești un școlar. Uite, ce frunte mare ai făcut un copil. Dar te comporți ca un puști. Dar nu-i nimic, mă voi ocupa de tine. M-am despărțit de soț, am renunțat la muncă, acum sunt toată ta, mai bine zis, a voastră. Și pe tine, puști, trebuie să te învăț. Care, de altfel, este termenul tău. Nu știu, a ridicat din numeri fata, aproximativ 8 luni.
Ce înseamnă aproximativ? Câte săptămâni ți-a spus medicul? Nu știu, a ridicat din umeri Rita. Ce? Nu ești la medic? A ghicit Daria. Nu sunt. Și ai fost vreodată la medic? Nu am fost. Ce? Ești nebună. Și dacă e ceva în neregulă cu copilul? Și mie nu-mi pasă, a spus fata, întinzându-se leneș, de parcă abia se trezise din pat și chiar a și căscat. Cum adică nu-ți pasă? Îți pasă de propriul copil? Dar nu intenționez să-l las, a spus fata. Denis. A chemat indignată sora. Băiatul s-a ridicat din nou în toată înălțimea lui, privindu-și sora cu provocare. Denis, auzi ce spune? Bine, e proastă, e tânără, dar tu ce? Nu te-am crescut așa. Și unde să-l punem, Daria? Să-l ia alții care se vor îngriji de el. Nu, eu nu voi da nepoțelul meu nimănui, a avertizat Daria. Atunci ale tu, a spus Denis cu indiferență. Și-l voi lua, crede-mă, și-l voi crește, iar voi, idioților, veți mușca din coate mai târziu. Câte astfel de povești sunt în lume. Doar că mă îngrijorează sănătatea Ritei. Aici, judecând după tot, supraviețuiește. Tu arăți ca o șobolană de gunoi. Și bei bere, sunt sigură. Și fumezi. Fumezi, nu? Ei bine, nu e greu de ghicit. În mizerie, cu cârnați chimici, fără aer proaspăt, cu siguranță te joci pe consolă. Și cu prietenii. Râdeți până noaptea. E uimitor cum vecina nu s-a plâns. Probabil că nu aude. Apartamentul de dedesubt este închiriat de muncitori migranți. Ei încearcă să nu atragă atenția. Dacă e vreo neplăcere, mai bine suportă, iar în spatele peretelui nu a mai locuit nimeni de câțiva ani. De aceea, nimeni nu a sunat și nu s-a plâns de zgomot, gândea Daria cu voce tare. După o pauză, a mai reflectat puțin și a spus, așa că, în apartamentul meu locuiește o fată minoră fără documente. Teoretic, ar trebui să chem poliția. Nu, te rog, a implorat Rita. Daria, nu face asta, a clătinat din cap Denis. Daria, înțelegi că e ilegal. Un copil minor trăiește fără permisiunea tutorelui în apartamentul altcuiva. Mă pot trage la răspundere și pe tine de asemenea. Într-o țară civilizată, ai fi fost deja închisă. Asta în țara civilizată, dar la noi nu. Totul va fi bine. Liniștește-te, a spus băiatul. Daria s-a apucat de cap și a început să măsoare pașii în cameră, călcând peste gunoi. După ce s-a gândit puțin, i-a spus Ritei, așa că, îmbracă-te. Unde? S-a speriat viitoarea mamă. Mâncăm, hai. La un restaurant. Nu sunt o iubitoare a locurilor de mâncare, dar cu siguranță va fi mai bine decât să gătesc ceva în acest iad. Restaurant. Excelent. S-a bucurat Denis. Dar tu ce te acheți? Rămâi acasă. Vei face curățenie. Tu nu ești însărcinată. Dar eu vreau să mănânc și eu. A plâns fratele ca un copil. Dar mănânci ce ai cumpărat pentru casă. Am trimis destui bani. Ar fi trebuit să ajungă pentru produse. Du-te, Rita, a spus Daria și, părăsind apartamentul, a încuiat ușa cu cheia, ca să nu fugă fratele. Îmi pare rău pentru el, a suspinat Rita. Îmi pare rău pentru Albină în fund, să se învețe să-și asume responsabilitatea. Eu însă mi sunt o prostie, îi sun, totul este bine, iar eu cred. Dar nu m-aș fi dus să-l vizitez, și nu era nimeni să aibă grijă de el. Toți rudele s-au răspândit, unii au murit, alții nu vor să vorbească cu mine. De ce nu vor? S-a interesat fata. Nu știu, probabil nu le place adevărul. Eu nu mă feresc de cuvinte. Vrei adevărul? A întrebat Rita. Ei, spune. A ridicat din umeri Daria. Îmi place stilul tău, doar că mi-aș vopsi părul, a spus fata. Da, ar fi bine. Și știi, probabil că o voi face. La muncă trebuia să mă îmbrac strict, dar mereu am vrut ceva mai strident. Acum nu mai lucrez. Pot să-mi permit să mă fac de râs. Mă vopsești? Cu plăcere. S-a bucurat Rita. Se pare că începem să ne înțelegem, s-a gândit Daria. E bine. Credea că această fată prostească nu va dori să se despartă de copil, dacă îi arată că viața poate fi normală. În curățenie, cu mâncare și haine bune, cu educație și viitor. Desigur, nu despre o astfel de mireasă visa pentru fratele ei. Dar în acest caz trebuia să-l controleze, nu să se ocupe de problemele personale. Ea însă și este de vină. Acum trebuie să corecteze greșelile fratelui mai mic și în același timp pe ale ei.
Nu am mai fost de mult timp la o cafenea. Probabil s-au deschis câteva locuri noi. Unde mergem? A întrebat Daria. Acolo se poate. A întrebat Rita. La burger. Nu, trebuie să mergem la un loc normal, unde să fie supă, clătite, iar tu iubești burgerii. Probabil că tu și Denis mergeți în astfel de locuri. A dat din cap fata. Sunt destui bani. Sincer, a răspuns Rita. Când avem bani, mâncăm, comandăm pizza acasă sau cumpărăm, iar când se termină, trecem la tăiței instant. Și cârnați ieftini, nu? Da, a suspinat Rita. Acum nu va mai fi așa, a anunțat Daria ferm, iar asta nu a adus bucurie în ochii interlocutoarei ei. Au găsit o cafenea, unde Daria a comandat supă cremă, paste, salată. S-a dovedit că și ea îi era foame. Nu-și amintea când a mâncat ultima dată. În tren a apucat o biscuiță de la conductor, a băut ceai dulce și asta a fost toată mâncarea. Nu se poate așa. Deși, când o persoană trece prin astfel de șocuri de viață, mai este timp de mâncare? Rita mânca cu poftă, dar totuși se vedea că nu era obișnuită cu mâncarea normală. Fast food-ul era preferința ei. Bine, spune-mi cine ești, de unde ești, de ce trăiești cu fratele meu. Înțeleg, dragoste, dar pe mine la 16 ani nu m-ar fi lăsat să locuiesc cu un băiat, iar dacă aș fi rămas însărcinată, mă tem să mă gândesc ce s-ar fi întâmplat cu mine. Da, ai spus că nu ai părinți, dar trebuie să existe un tutore responsabil. Da, sunt rude multe, dar sunt departe. Am fugit de mult de la ei, iar chiar sunt fericiți că s-au debarasat de mine. Au 7 copii, așa că eu sunt doar o povară. Dar asta nu îi scuză. Dacă se întâmplă o nenorocire cu un ruda, trebuie să ajute. Cu atât mai mult că ar trebui să primești pensie pentru pierderea întreținătorului. Ar trebui să primească pentru tine bani de tutelă, dacă au înființat tutela. Spune-mi, primești ceva? Fata a clătinat din cap. Super! A suspinat Daria. Trebuie să iau legătura cu rudele tale. Niciodată, altfel știu ce voi face, a spus Rita, iar buzele ei au tremurat, așa că Daria a înțeles că interlocutoarea nu glumește. Aceste fetițe minore, și în plus însărcinate, sunt capabile de multe, iar în mâinile ei se află soarta lui Denis. Poate să-l acuze de viol, și atunci totul. Închisoare. Nu trebuie să te certi cu această fată. Bine, liniștește-te, a început Daria conciliant. Spune mai bine cum te-ai cunoscut cu Denis? Ca toată lumea, pe stradă. Dar nu toată lumea se cunoaște pe stradă. Daria a ridicat din umeri și s-a simțit puțin jenată, amintindu-și că ea însăși s-a cunoscut cu soțul ei, un escroc, tot pe stradă. Bine, acum voi verifica dacă pot cumpăra prânz pentru a-l aduce acasă, pentru că și viitorul tată trebuie să se hrănească bine, și mergem acasă. Daria era foarte supărată pe fratele ei mai mic. Între ei era o mare diferență de vârstă, și dacă ea a fost născută când erau tineri, nefiind complet pregătiți pentru părinție, Denis a apărut deja când personalitatea era complet formată. Tatăl nu a fost fericit mult timp cu fiul. A murit într-un accident când băiatul avea 8 ani. Atunci mama a început să aibă mai multă grijă de el. O iubea și pe Daria, dar uneori era prea exigentă cu ea. Lui Denis totul îi se ierta. Din ironie, acum tocmai sora mai mare trebuia să devină mama lui. Pe drumul spre casă, Daria și Rita au intrat într-un magazin de produse chimice de uz casnic. Daria a cumpărat diverse produse de curățare pentru feronerie, suprafețe, pentru spălat vase și curățat covoare. Totul era scump și de calitate, cu eticheta ECO, pentru a nu dăuna viitoarei mame și copilului ei. La început, Daria a vrut să angajeze o firmă de curățenie pentru a aduce rapid apartamentul în ordine, dar nu ar fi fost un proces educativ. Ei au murdărit apartamentul. Să se curețe singuri. Ritei îi se pot încredința sarcini mai simple. De exemplu, să pună lucrurile mărunte pe rafturi. Nimic grav, este bine pentru gravide să se miște. Iar Denis să facă cele mai murdare lucruri. Poate, măcar așa, îi va veni mintea la cap. Revenind acasă, Daria a întâlnit o scenă de neuitat. Mătura abandonată zăcea trist în hol, iar bucătăria continua să semene cu o peșteră de trol, iar fratele mai mic, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, stătea cu căștile pe urechi și se concentra pe ecranul monitorului, apăsând rapid pe butoanele gamepadului. Era evident că era în mijlocul unei jocuri captivante. Această imagine a enervat-o atât de tare pe Daria, încât s-a aruncat spre fratele ei ca o furie, i-a smuls căștile și le-a aruncat deoparte, provocând indignarea lui Denis. Apoi, cu un gest brusc, a tras cablul din priză, iar ecranul s-a stins instantaneu. Hei!
A strigat Gamerul. Așadar, frățioare, Ascultă aici și înțelege că nu glumesc. Acum desfaci pachetul pe care l-am adus, scoți toate lucrurile pentru curățenie și te apuci de curățat apartamentul. Până când totul nu va străluși de curățenie, nu te apropia de computer. Ai înțeles? Altfel, va zbura pe fereastră. Am înțeles, a mormăit băiatul. Știa că a se certa cu sora lui ar fi mai scump. Unde e pachetul? A întrebat el și s-a îndreptat spre hol. Oh, aici e ceva mâncare, s-a auzit vocea lui din hol. Lasă mâncarea, cine nu muncește, nu mănâncă. Până nu faci treaba, nu te așezi să mănânci. Maxime, îți voi permite să bei apă. Toată seara băiatul a curățat bucătăria, dându-i o frecție ideală, pe care sora lui o cerea de la el. Era încă foarte departe. Daria se ocupa de curățenia dormitorului pentru viitoarea mamă. Primul lucru a fost să aerisească, apoi a spălat podelele, a șters praful, a scos lucrurile prăfuite în camera mare. Să doarmă aici Denis și să respire tot asta, dacă nu are minte, iar gravidei nu este permis să respire așa. De fapt, nu ei, ci copilului, căci el nu este vinovat că părinții sunt leneși. Rita a fost de asemenea implicată în muncă. Fiecare se ocupa de câte ceva. Când tinerii începeau să se plângă, Daria le spunea: nimic, ați reușit să murdăriți apartamentul, veți putea să-l aduceți la ordine. Denis a ieșit de câteva ori în curte, ducând saci cu gunoi. Sora i-a amenințat imediat: dacă încerci să fugi, te găsesc, îți rup urechile. Dar unde să mă duc? Suspina fratele mai mic. La mijlocul zilei următoare, bucătăria arăta deja mult mai bine. Daria chiar voia să pregătească prânzul, dar deodată curentul din apartament a dispărut, iar plita era electrică. Ce se întâmplă? S-a mirat ea. A fost o întrerupere undeva. Trebuie să merg la vecini să întreb dacă au lumină. Nu trebuie. L-a oprit Denis. Nu merge. De ce nu? Avem o datorie la electricitate. Probabil ne-au deconectat. Denis, abia stăpânindu-se să nu-i dea o palmă, a început Daria: spune-mi, ești normal? Ieri nu mi-ai spus că avem datorie. Aș fi fugit la birou, aș fi plătit totul, iar acum trebuie să plătim și pentru reconectare. Blestemându-și fratele, pe orice cale, femeia a părăsit apartamentul și s-a dus să plătească datoriile. Suma s-a dovedit a fi serioasă. După ce a convenit asupra reconectării, Daria a primit promisiunea că astăzi curentul va reveni în apartamentul ei. De asemenea, femeia a decis să stingă și celelalte datorii la utilități, care erau de asemenea foarte mari. Bine că înainte de plecare a luat tot ce îi se cuvenea de la soț, așa că avea bani. Deci de ce a luat? A luat ceea ce îi se cuvenea ca o compensație morală, nu mai mult. Și totuși, este mult? În rucsac a sunat telefonul. Oh, ușor pe minte. A mormăit Daria, dar a răspuns. Alo, Daria, unde ești? Nu mai face prostii. Întoarce-te acasă, a cerut Vadim. Acasă? Și cum vom trăi? Cu familia suedeză? Această variantă nu mă mulțumește, a răspuns soția înșelată. Nu, vom trăi ca înainte. Tu și cu mine, a promis înșelătorul. Și cum rămâne cu Maria? Cum rămâne cu copilul vostru? Ce copil? Nu va face avort. Termenul este mare. Ne vom înțelege. Voi plăti pensie alimentară. Daria a răspuns dezamăgită. Toată viața am visat să fiu căsătorită cu un plătitor de pensie alimentară. Ei bine, atunci pur și simplu nu voi recunoaște acest copil. Și gata. Nu se dădea bătut Vadim. Ei bine, atunci va stabili paternitatea prin instanță, a replicat Daria. Ascultă, Daria, nu exagera. Vom găsi o soluție. Are doar 3 luni. Nu se știe ce se poate întâmpla în următoarele 6 luni. Și în timpul nașterii, de asemenea, ceva poate merge prost, căci nu toți copiii supraviețuiesc. Așa că hai, întoarce-te, și acolo vom vedea. Ei bine, dacă copilul se naște, atunci vom gândi. Ce nenorocit ești, Vadim, a spus Daria cu o notă de dezgust. Și cum nu am observat asta atâția ani? Un înșelător cinic. Copilul tău a avut foarte mult ghinion să fie conceput de tine. Mă voi întoarce cu siguranță, dar doar pentru a-mi lua lucrurile și de asemenea pentru a lua documentele de divorț. Da, am depus deja cererea unilateral. Și mă voi întoarce pentru a-mi obține partea din împărțirea bunurilor. Așa că nu te îngrijora, mă voi întoarce cu siguranță.
A închis telefonul și imediat a sunat o cunoscută care încerca să o contacteze în timp ce Daria vorbea cu fostul. Daria Ulchin, salut, ce mai faci? A întrebat îngrijorată femeia. Da, nimic, Laris, m-a mai liniștit. Totuși, nu mi-aș fi putut imagina că Maria este capabilă de așa ceva. Dar, după cum s-a dovedit, este capabilă. Și el este bun. I-a făcut copil, iar acum speră la un avort. Da, într-adevăr. Ascultă, Daria, poate că-l ierți? Ei bine, toți sunt poligamii, toți înșală. Chiar trebuie să distrugi familia din cauza unei greșeli? Multe femei trăiesc așa, iartă, iar după înșelăciune familiile devin mai puternice. Trebuie să arăți noblețe, a încercat să o convingă prietena ei. Ascultă, Laura, care este sensul în asta? Te poți sacrifica doar pentru un scop măreț. Dar a trăi cu un înșelător este un scop măreț? Ei bine, vei salva sufletul lui. Ești serioasă, Laris? Cuvintele prietenei ei, care părea slabă, au început să o irite pe Daria. Să ierte pe cei care vor să ierte înșelăciunea, iar eu voi găsi un alt bărbat, unul credincios, și voi fi fericită cu el. Dar dacă nu găsești? Da, ești tânără, atrăgătoare, inteligentă, dar nu ai 25 de ani. Nu te temi că vei rămâne singură toată viața? S-a îngrijorat prietena. Nu mă tem, Laris. Voi avea un loc de muncă. Oamenii au nevoie de mine, pentru că sunt un specialist bun. Și pe lângă profesie, voi avea cărți, teatru, muzică, plimbări. Aha, și macramee, și încă 20 de pisici, a răspuns prietena. Nu știu să fac macramee, dar ar fi interesant să învăț, deși nu sunt foarte răbdătoare. Și am alerge la pisici. Aș putea să-mi iau un câine, dar nu vreau să rămână singur când sunt la muncă. Poate că voi cumpăra un papagal? Sau un hamster? Daria, nu spune prostii. Întoarce-te la soțul tău. El nu bea, nu te lovește. Ei bine, a mai fost și pe la altele. Nu renunța la el, Laris. Nu, Laura, nu voi ierta înșelăciunea. Nu se poate să mă tratezi așa. Dacă alții iartă, e treaba lor. Bine, hai să încheiem această discuție. Mă așteaptă ai mei. Nu știu, Daria, dacă să te consider înțeleaptă sau, dimpotrivă, proastă. Bine, pa! Prietenele s-au despărțit, iar Daria s-a îndreptat spre casă. Pe drum, a intrat într-o patiserie, a cumpărat câteva lucruri din mâncare gata preparată, iar apoi a intrat într-un supermarket pentru produse. A cumpărat tinerilor câteva bunătăți. Trebuie să-i recompenseze pentru muncă. Să consolideze rezultatul cu emoții plăcute, nu doar din curățenie, ci și din mâncare delicioasă. În timp ce se ocupa cu treburile și cumpărăturile, a observat cu un zâmbet cum oamenii se uitau pe furși la ținuta ei stridentă. Nimic, voi vopsi părul în toate culorile curcubeului, și-a promis Daria. Nu se gândea să se angajeze deocamdată, deoarece nu avea planuri pentru viitor. Nu voia să se întoarcă în orașul în care a trăit atâția ani cu soțul. Dar nici să rămână aici pentru mult timp. Pe de altă parte, înțelegea că nu poate să-l lase din nou pe fratele ei. El a arătat deja că are nevoie de control, dar Daria avea un loc de muncă. Lucrase ca consultant online într-un jurnal medical pe internet. De asemenea, scria articole pentru același jurnal, iar salariul era decent. În plus, avea câteva economii, așa că, deocamdată, problema financiară nu era urgentă. Îi părea rău de Rita, destinul ei era evident nedrept. O fată dintr-o familie defavorizată, neglijată. Desigur, nu părea complet neglijată din punct de vedere pedagogic. O fată ca oricare alta. Tot acel piercing. Dacă i-ar scoate, ar îmbrăca-o normal și ar fi o dulceață. Nu părea rea, nu era obraznică. Trebuie să o ajute. Să o salveze pe ea și pe copil. Căci și ea s-a gândit să renunțe la bebeluș. Și acel Denis era un prost. Nu o împiedica în această decizie. S-a întors acasă, a hrănit tinerii și a continuat curățenia împreună cu ei. Luminile s-au aprins. Acum putea să pregătească mâncare de acasă. Daria a încercat să o implice pe Rita în gătit, dar, după cum s-a dovedit, fata nu știa nimic, nici măcar să curățe cartofi. Daria i-a dat un cuțit și un curățător special, dar aceste unelte complicate nu erau pe placul ei. De unde ai apărut tu, neîndemânatică? Mormăia femeia, care a fost nevoită să facă totul singură pentru viitoarea noră. Da, exact așa. Daria a decis că trebuie să vorbească cu tinerii și să-i convingă să se căsătorească. Desigur,
Dacă relația lor nu era foarte serioasă, atunci nu trebuia să insiste, ar aduce doar rău tuturor. Dar dacă au o relație bună, atunci să lase copilul să se nască într-o familie. Daria a observat că Denis și Rita nu își arătau sentimentele în fața ei, nu se sărutau, nu se atingeau, poate că se rușinau. Dar măcar ar fi făcut-o pe furși, sau poate s-au certat. Bine, se vor împăca, nu se bat, și asta e bine. Curățenia a durat câteva zile. Feroneria a fost spălată, pervazurile au fost curățate, draperiile au fost spălate, iar toate lucrurile din casă au fost spălate, iar covoarele au fost curățate cu atenție. Mobilierul a fost adus în ordine, iar în dulapuri s-au făcut ordine, iar instalațiile sanitare au fost șterse până la strălucire. Daria a reușit chiar să găsească în magazin plăci identice cu cele care fusese răsparte în toaletă și chiar le-a înlocuit singură. Văd că Denis tot duce saci de gunoi. Au decis să arunce gunoiul. Trebuie să adun atât de mult, a mormăit vecina, o admiratoare a urot-terapiei. De unde știi? A întrebat Daria. Eu? Nu, doar am văzut. El se antrenează, duce greutăți. Va merge să lucreze ca măcelar, a spus Daria, trecând mândră pe lângă vecină. Nimeni nu are dreptul să critique fratele ei, în afară de ea însăși, cu atât mai mult vecinele care nu au nimic de făcut. Când apartamentul a fost, în sfârșit, adus în ordine, Daria a suspinat ușurată. Aici acum era confortabil și mirosea bine, proaspăt, ca la mama. Daria a suspinat. Ei bine, am terminat prima parte a muncii, acum să trecem la următoarea. Rita, mâine mergem la ecografie. Nu mă duc, s-a încruntat fata. Cum, drăguță, te vei duce? Nu mai încearcă. S-a supărat serios. Atunci voi fugi, doar voi mă veți vedea. Bine, Rita, liniștește-te. Hai să ne calmăm, să ne așezăm împreună și să vorbim. Spune-mi, de ce îți este frică? Nu mi-e frică de nimic, pur și simplu nu vreau. Rita, dar dacă cu copilul este ceva în neregulă? Mie indiferent. Poate că îți este frică de ecografie? Nu doare. Nu mi-e frică, pur și simplu nu vreau. Înțelegi că medicul se va uita nu doar la starea copilului, ci și la a ta. Poate că cu tine este ceva în neregulă și există riscul să mori la naștere. Părea că această idee a șocat-o pe Rita. Dar eu sunt sănătoasă și mă simt bine, a spus ea nesigură. Nașterea este un proces complicat, deși natural. Poate că ceva să nu meargă bine. Medicii trebuie să știe despre riscurile posibile. Asta îți spun eu ca medic. Nu am acte, a început să cedeze Rita. Rău. Foarte rău, dar nimic. Vom merge la o clinică privată, iar acolo vom găsi o soluție. În orice caz, maternitatea nu are dreptul să refuze să te primească la naștere. Adevărat, te va pune în observație. Cu alte cuvinte, este carantină, unde tot felul de doamne dubioase nasc, pentru a nu infecta alte gravide. Ai înțeles? Nu mă duc la maternitate. Fata a clătinat din cap. Bine, discutăm mai târziu. Dar astăzi avem ecografie. Au ajuns la o clinică privată. Nu l-au luat pe Denis. Viitoarea mamă nu a vrut, iar el nu a insistat. Rita s-a întins cu reluctanță pe masa de examinare și și-a ridicat bluza. Ecografista a aplicat pe burtă un gel rece și a început să miște sonda pe burtă, punând întrebări standard. Rita s-a închis și a tăcut. Nu-și amintea ciclurile, nu înțelegea bine ce sunt săptămânile obstetricale și, în general, nu dorea să se implice în nimic. Dar Daria avea inima în gât când vedea pe ecran mișcările piciorușelor și mânuțelor mici. Ce mult și-ar fi dorit să fie acolo în locul Ritei, care strângea nasul de disconfort și nici măcar nu se uita la ecran. Doctorul numea parametrii și imediat comenta, explicând că totul este bine cu bebelușul, termenul este de aproximativ 36 de săptămâni, mai este puțin și va naște. Daria se bucura, iar viitoarea mamă se întorcea. Mămică, nu văd bucurie, a spus doctorița cu bâlâândețe. Nimic, ea nu vrea să-și arate sentimentele în fața voastră, a intervenit Daria pentru Rita. Vrem să știm sexul? A suspinat ecografista. Nu este nevoie, a murmurat Rita. Da, nu este nevoie, a fost de acord Daria. Scrieți pe o hârtie, iar noi vom organiza o petrecere de gen. Oh, minunat! S-a bucurat doctorița. Acum mulți fac așa. Voi fi bucuroasă să vă ajut. A scris o notă și i-a dat-o Daria. Aceasta a desfăcut imediat hârtia, iar pe fața ei s-a răspândit un zâmbet. Minunat! A spus ea și i-a făcut cu ochiul Ritei, dar fata a răspuns doar printr-o roșire a ochilor.
Au plecat acasă. Pe drum, Daria s-a gândit că s-a aflat într-o situație groaznică. În apartamentul ei locuiește o fugară minoră, pe care cu siguranță o caută cineva. Nu, trebuie să termin totul. Trebuie să-i caut rudele, să mă adresez poliției, altfel va fi mai rău. Pe de altă parte, ce se va întâmpla dacă tutorele ei o va obliga pe fată să depună plângere împotriva lui Denis? El va fi închis? Ce situație? Ce să fac? Bine, deocamdată nu trebuie să mă panică. Acum, cel mai important este să ajut viitoarea mamă să-și iubească copilul. Asta poate fi realizată prin lucruri mici. De exemplu, cumpărarea de haine frumoase pentru gravide, pregătirea lucrurilor pentru copii. Petrecerea de gen este atunci când viitorii părinți află la o sărbătoare dacă vor avea băiat sau fată. Rit, ce simți când bebelușul se mișcă în interior? A întrebat Daria. Nimic, mie neplăcut, a murmurat Rita. Dar eu aș vrea să simt asta, a suspinat Daria. Dar soțul nu a vrut copii. Apoi am aflat că a făcut un copil prietenei mele. Asta e o întorsătură a destinului. Îmi pare foarte rău pentru tine, a spus Rita într-un mod foarte bâlând, uman. După ce a tăcut puțin, a luat mâna femeii și a pus-o pe burtă. Ei bine, acum se mișcă, simți? Wow, trebuie să simt, parcă ating marginea. Daria a fost pe punctul de a plânge. Ascultă, hai să cumpărăm ceva pentru bebeluș și pentru tine. Nu trebuie, oricum nu-l voi lua, acolo totul va fi dat, a clătinat din cap fata. Totuși trebuie să cumpărăm, hai, a insistat Daria. Cred că vrei doar să te joci cu păpușile. Bine, hai să mergem, a cedat viitoarea mamă. Au ajuns la un centru comercial, au găsit secțiunea pentru copii, iar Daria parcă a intrat într-o lume specială cu volănașe, elefanți drăguți și girafe încântătoare. A început să pună în coș bodiuri, căciulii, scutece, încercând să o atragă pe Rita să participe la alegere, dar aceasta umbla prin magazin cu o față acră, nevrând să participe la cumpărături. Aici, alături, era și un magazin pentru gravide, dar fata nu era interesată. Acolo e totul pentru femei, bleah, murmura fata. Cu greu Daria a convins-o să ia o pereche de blugi pentru gravide. Mai era nevoie de o jachetă, dar aceasta a fost cumpărată dintr-un magazin obișnuit. Pur și simplu au luat un model oversized. Încărcate cu pachete, au plecat acasă. Daria se simțea într-o stare excelentă. În ciuda abundenței de dificultăți, s-a găsit un loc pentru bucurie în această agitație. După 2 zile, ea a organizat o petrecere de gen. Desigur, nu una ca cele care sunt prezentate pe rețelele sociale, cu mulți prieteni și rude, dar a decorat apartamentul cu baloane, a agățat o zonă foto din folie și a pus pe masă un tort frumos, realizat la comandă. Așadar, prieteni, tăind acest tort, veți înțelege dacă veți avea o fetiță sau un băiețel, de ce culoare va fi crema acelui copil. Adică, roz sau albastru, a zâmbit Rita, nu te juca, mai bine taie tortul, a refuzat Daria glumele ei. Tortul a fost tăiat, dezvăluind celor prezenți interiorul său, care s-a dovedit a fi de culoare roz pal. Ura! Vom avea o fetiță! A aplaudat Daria cu bucurie, de parcă pentru ea ar fi fost o surpriză, dar nimeni nu a împărtășit entuziasmul ei, dimpotrivă. Denis stătea ca și cum ar fi fost scufundat în apă, iar Rita a început să plângă. De ce? De ce sunt atât de ghinionistă? De ce mi s-a întâmplat asta? Întreba fata, iar băiatul o mângâia pe umăr cu compasiune. Ce ai? S-a întristat Daria. Voiam un băiețel. Ajunge cu glumele pe seama mea. A strigat Rita și a fugit în cameră să plângă pe pat. Denis nu a alergat după ea. A rămas să bea ceai cu tortul, pentru care a primit o privire dezaprobatoare de la soră. Era un băiat bun, dar uneori era atât de prost. A trebuit să meargă singură să o liniștească pe mama neglijentă. Ei bine, ce ai, Rita, totul va fi bine. Vei naște o fetiță, o vom crește împreună. Nu vreau, repeta Rita ca și cum asta ar putea schimba ceva. E deja prea târziu. Acum e sigur că nu se va răzgândi. Așa că, vrei sau nu, va trebui să naști. Nu e atât de înfricoșător cum crezi. De unde știți? Nu ați născut niciodată, a spus Rita cu amărăciune. Da, ai dreptate, dar eu sunt doctor. Văd că ești o fată puternică. Te vei descurca. Efectul petrecerii de gen a fost invers. Petrecerea la modă nu a avut efectul dorit, ci a supărat-o și mai mult pe Rita. O sunet brusc la ușă a făcut-o să se distragă de la această acțiune eșuată. Daria a deschis și a rămas pe loc. Tu? A întrebat ea, confuză. Ei bine,
Știam că ești aici, a spus Vadim. A intrat fără invitație, s-a uitat în jur, a văzut-o pe Denis. Oh, Denis, cât ai crescut, cum te-ai schimbat? Când ne-am văzut ultima dată? La înmormântarea mamei a răspuns băiatul în șoaptă. Fostul cumnat nu a vrut să-l salute, iar el a făcut la fel. Studiez? A continuat bărbatul interogatoriul. Studiază, nu te îngrijora. Ai venit aici pentru a-l interoga pe fostul cumnat? A răspuns Daria aspru. Era greu pentru ea să-l privească pe soțul ei, pe care îl iubea foarte mult, se îngrijea de el cum putea, ținea cont de părerea lui, căuta compromisuri, iar el a trădat-o. Amărăciunea nu-i dădea pace, iar femeia dorea un singur lucru, ca soțul ei să plece cât mai repede. Am venit la tine, a spus Vadim. Ei bine, atunci toate cele bune. Nu am planificat să vorbesc cu tine, a tăiat Daria. Du-te la Maria ta, ea este însărcinată cu tine. Ți-am explicat deja totul, a spus el. Nu am nevoie nici de ea, nici de copil. Probabil, Vadim a crezut că după aceste cuvinte soția va ierta, dar, dimpotrivă, în ea s-a trezit repulsia față de bărbatul care a făcut un copil și acum fuge de responsabilitate. Daria s-a încruntat și a spus: Vadim, dacă nu pleci acum, voi chema poliția. Vorbesc serios. Daria, am venit atât de mult timp aici. Încep să număr până la 3. 1-2, Vadim a ridicat ochii obosiți și a părăsit apartamentul. Ieșind în curte, s-a uitat în sus, la feroneriile Daria. Voia ca fosta soție să se uite pe fereastră, să-l privească la revedere, dar feroneriile erau goale. Daria a închis ușa în urma lui și s-a întors la masă, unde Denis mânca tort cu o lingură de masă, fără a se obosi să-l taie în felii. Cultura la cel mai înalt nivel, a suspinat Daria. Ca și comunicarea ta cu soția, a comentat băiatul. Asta e treaba noastră. Nu te băga. Mă duc să văd cum e Rita. Rita zăcea în cameră, pe patul curat, în pijama nouă pe care Daria i-a cumpărat-o. Rita era atât de drăguță și neajutorată, cu acest burtă rotundă. Îi era foarte milă, voia să ajute. Toate problemele care s-au abătut asupra ei o făceau să se simtă amețită. Ei bine, dimineața este mai înțeleaptă decât seara, trebuie să mă culc. Mai este puțin timp pentru a decide cum să procedez corect, astfel încât să nu-i fac rău lui Denis și să mă asigur că nepotul ei rămâne în familie. În fiecare zi, Daria și Rita se certau cu privire la nașterea care urma. Fata era convinsă că va naște liniștită acasă, că a găsit o femeie pe o rețea socială care o va însoți la naștere. Exact, o va însoți, nu o va naște, a spus Daria. Știu eu aceste însoțitoare și alte moașe de acasă. În niciun caz nu voi permite să risc viața nepotului meu. Ai înțeles? Daria încerca să nu o preseze pe nefericită, nu voia să o facă să se streseze. Cu toate acestea, în fiecare zi, rudele neoficiale se certau. Denis se comporta indiferent față de certurile lor. Părea că nu-l interesa deloc viitorul copilului său și al logodnicei. Cu fiecare zi, Rita devenea tot mai neliniștită și plângăreață. Era imposibil să o mulțumești, iar într-o zi a dispărut complet din apartament. Pur și simplu a dispărut. Asta s-a întâmplat când Daria mergea să divorțeze de soț și să ia câteva lucruri. Nu a încuiat apartamentul, doar a promis că îl va pedepsi pe Denis dacă va aduce prieteni sau va încerca să arunce măcar o hârtie pe lângă gunoi. Dar nu i-a trecut prin cap că Rita ar putea dispărea din apartament, unde era hrănită și îmbrăcată. Denis ori nu știa unde a dispărut, ori se făcea că nu știe. Nu știu unde e. A spus că a mers la magazin. Voia iaurt, se apăra fratele mai mic. Și tu de ce nu ai mers după iaurt pentru iubita ta? L-a miustrat sora lui. Păi, ea voia să se plimbe. I-am propus să merg cu ea, dar a spus că o deranjez și că vrea să fie singură. Clar, a suspinat Daria. Ei bine, să așteptăm puțin, poate se va întoarce. Dar Rita nu s-a întors. Daria și Denis au încercat să o caute singuri, apoi s-au adresat poliției. Totuși, plângerea lor nu a fost acceptată. Cine sunteți voi? Oameni străini. Poate a plecat la părinți. Nu are părinți. Atunci la tutori. Ce? Doamnă, ați înnebunit. Nu știți nimic despre persoană și cereți să fie căutată? Dar dacă ați ținut-o cu forța și ea a fugit de la voi, poate că ar trebui să vă verificăm? Daria nu a avut curajul să facă scandal la poliție. Într-adevăr, situația lor era destul de precară, nu în favoarea lor. Dacă Rita ar fi avut 18 ani, ar fi schimbat radical situația. Nu te îngrijora, Daria, Rita va înfometa și se va întoarce, încerca Denis să o liniștească pe soră.
Dar Daria nu împărtășea optimismul lui. Înțelegea că fata a dispărut nu fără motiv. Dintr-un motiv oarecare, refuza categoric să nască în spital. Se temea de ceva foarte mult. De aceea, dispariția ei era cu siguranță legată de aceste temeri. Nu se putea da bătută. Daria i-a cerut lui Denis să imprime o fotografie a prietenei. Nu am fotografii cu ea, a tăiat Denis. Cum nu ai? Sunteți tineri, vă fotografiați tot timpul. Nu aveți selfie-uri? Nu ne-am fotografiat. Ritei nu i-a plăcut niciodată cum ieșea în poze. Excelent, a suspinat Daria. Acum căutările se complică și mai mult. Au fost câteva anunțuri, iar ea a ales în funcție de intuiție. Pe drumul spre birou, în mintea ei s-a conturat un detectiv caricatural din Hollywood, care stătea cu pălăria trasă pe ochi, cu picioarele pe masă, iar întreaga lui siluetă era tăiată de umbre orizontale de la jaluzele amestecate cu fâșii de lumină. Dar în realitate, totul era diferit. Era un tânăr cu ochelari, cu ochi mari și un bărbie îngustă pentru fața lui. Fața unui botanist speriat a observat Daria în sinea ei. Tânărul s-a prezentat. Îl chema Alexei Knopochin. Daria a fost pe punctul de a râde când a auzit acest nume amuzant. Văzând cum i s-au strâmbat buzele, băiatul s-a încruntat și, încercând să adopte un ton de afaceri cât mai serios, a întrebat cu ce a venit noua clientă. Daria a expus esența problemei. Băiatul s-a dovedit a fi foarte atent, se agăța de fiecare detaliu și de fiecare mică nuanță. Luând un avans, a promis Daria că va căuta. Rita i-a spus lui Denis că merge după iaurt. Băiatul, care profita de absența surorii și se juca cu pasiune la jocuri pe computer, nu a observat că fata a plecat cu un rucsac greu pe umăr și o geantă voluminoasă. După ce a cumpărat un bilet de autobuz pentru a pleca cât mai departe, Rita s-a pregătit pentru o călătorie lungă. Drumul nu a fost ușor pentru ea, a fost rău, dar, din fericire, nu a vomitat. Când, după multe ore de călătorie, Rita a părăsit autobuzul sufocant, conform planului ei, trebuia să mai călătorească puțin cu autostopul. Mașinile o luau cu reluctanță, dar totuși a reușit să facă autostop de 2 ori. Plănuia să schimbe în a treia, dar a simțit brusc cum ceva a explodat în burtă și un lichid cald a început să curgă pe picioare. O, a țipat Rita, se pare că mi s-au rupt apa. Ce? A urlat șoferul și a frânat brusc. Ieși afară, repede! Îmi murdărești acum salonul. Uite, vezi, scaunul e deja ud. Dar Rita a încercat să se apere. Totuși șoferul furios nu a vrut să o asculte și a dat-o afară. Aruncându-i lucrurile după ea, a înjurat grosolan și a plecat mai departe, iar Rita a rămas singură pe șosea. Burta a început să o doară ușor, dar până acum nu era dureros și încă putea merge. Dar pe măsură ce timpul trecea, contracțiile deveneau tot mai evidente. O, mămică, cât de rău mă doare! A suspinat Rita, în față a apărut o căsuță, iar fata s-a grăbit spre ea. Era un magazin de sat, care dintr-un motiv oarecare era închis. Doctor! A suspinat Rita, te rog, doctor! Nu se gândea că nașterea poate fi atât de dureroasă. Câte povești a auzit despre cum fetele de vârsta ei nășteau acasă sau chiar în toaleta școlii. Ele făceau asta singure, fără pregătire, așa că Rita credea că va naște fără durere. Intrând în spatele magazinului, s-a îndepărtat câțiva metri și s-a așezat pe o grămadă moale, fără să observe că era o iarbă cosită, lăsată aici să putrezească, și câteva crengi. Aici erau aruncate cutii de lemn din legume, precum și cutii de plastic din băuturi. Rita a scos o saltea pe care o pregătise dinainte și a întins-o pe pământ, apoi s-a așezat deasupra, a ridicat rochia sport neagră, apoi s-a debarasat de colanții umezii, care deveniseră foarte reci și se lipiseră de picioare. Nașa era cuprinsă de frig, o dădea căldura și apoi iar frigul, iar durerea era atât de groaznică încât a regretat de 100 de ori că nu a ascultat-o pe Daria și a fugit. Rita nu știa cât timp a petrecut în chinuri groaznice. A băgat în gură o cârpă care i-a căzut în rucsac, pentru a nu striga și a nu atrage atenția. Îi era rușine că naște aici, pe o gunoaie. Afară începea să se întunece. Deodată a auzit pași. O femeie în fustă lungă, cu capul acoperit cu un șal, s-a apropiat de ea și a atins-o pe umăr. Hei, fată! A chemat ea încet. Fată, ce ai? Nașterea, a spus Rita cu greu. Oh, ce nenorocire! Poți să te ridici? Nu pot, a plâns Rita. Ei bine, nimic. Se pare că Sfântul Silanțiu m-a trimis la tine. Acum te voi ajuta. Nu te teme, cel mai important. Aici nu vine nimeni. Așa s-a întâmplat. E zi liberă. A plâns Rita. Ei bine, draga mea, nu plânge.
acum te ajut. Străina a început să se agite în jurul fetei și a turnat ceva pe mâini dintr-o sticlă pe care o adusese cu ea și a spălat-o pe Rita cu acea apă. Ce este asta? A întrebat nefericita cu o voce slabă. Apă sfințită, ajută la toate, a murmurat femeia și a început să-i palpeze burta nașterii. E frig. S-a plâns Rita. Nimic. Draga mea, suportă. Copilul va ieși în curând, a promis femeia, dar Ritei s-a părut că asta nu se va termina niciodată. De parcă acest ghem de probleme s-ar fi blocat în ea pentru totdeauna. Se străduia și împingea cu putere, dar era atât de greu încât părea că nu se va descurca. Străduiește-te, draga mea, altfel vei pierde copilul, și nu striga, nu-l speria. Sau ce? Vrei să se sufoce? A avertizat moașa. Nu-mi pasă, nu-l vreau, nu-l vreau. Se plângea Rita și iată, în sfârșit, după toate chinurile, copilul ei a venit pe lume și a început să plângă ca un bebeluș sănătos. Femeia o lăuda pe Rita. Bravo, ai născut o fetiță. A șters-o cu scutecele pe care le-a văzut în rucsac, a înfășurat-o pe nou-născută, apoi a început să-i apese nașterii pe burtă. În acel moment, Rita a leșinat, iar când și-a revenit, nu a văzut nici femeia, nici copilul. Atunci a simțit o ușurare, de parcă forțele superioare o salvaseră de probleme. Nu trebuia să se gândească unde să pună copilul, acum nu mai avea de ce să se teamă. Totul, a gândit Rita cu ușurare, totul, acum pot merge acasă. S-a îmbrăcat în întuneric. Telefonul s-a descărcat, așa că fata nu a putut să-l folosească ca lanternă. Îmbrăcându-se și având grijă de protecția împotriva scurgerilor, Rita a mers cu pași nesiguri înapoi pe șosea pentru a face autostop. Miroslava își strângea fetița nou-născută la piept și plângea de fericire. Cu 2 zile în urmă, copilul surorii ei a murit la naștere, iar acum a avut ocazia să o ajute, salvând în același timp o suflet nevinovat care s-a născut dintr-o fată desfrânată. Desigur, va trebui să treacă printr-un ritual de curățare pentru a spăla păcatul originar și pentru ca sufletul său să fie curățat de necurăția pe care i-a transmis-o mama desfrânată și tatăl nelegiuit. Drumul până la așezare nu era aproape, iar locuitorii satului, izolați de lume, nu foloseau alt transport decât cel tras de animale. Dar caii erau păstrați, femeilor nu li se permitea. Unii foloseau biciclete, dar Miroslava se temea să conducă. Gliceria zăcea în sărăcia ei, bolnavă, cu febră. Se simțea atât de rău încât moașa a decis că femeia va muri. Spune-i la soție, Achim, nu va supraviețui. Fără o umbră de compasiune, i-a spus bărbatului care stătea în căruță. Acesta s-a ridicat, a mers liniștit la soția sa. Pe fața lui nu s-a mișcat niciun mușchi. Dacă Sfântul Silanțiu a decis că e timpul să plece în lumea mai bună, atunci așa să fie. Deodată, ușa s-a deschis, în casă a intrat Miroslava. Arătându-i moașei un pachet și primind aprobarea ei, a eliberat copilul de hârtiile inutile și l-a pus pe pieptul gliceriei. Simțind căldura și mirosul laptelui, copilul a început să plângă tare și a început să-și ridice capul. Simțind bebelușul pe piept, mama nașterii l-a strâns la piept, apoi s-a ridicat și a încercat să-l hrănească, dar nu avea puterea. Moașa a ajutat-o. Copilul mânca cu poftă, poate și mama își va reveni. Și, într-adevăr, imediat ce femeia a primit copilul, sănătatea ei a început să se îmbunătățească. A început să se simtă mai bine, febra nașterii a trecut, iar în curând a putut avea grijă de bebeluș. Gliceria știa că acesta nu era copilul ei. Fiul ei fusese deja îngropat cu toate ceremoniile necesare. Noul născut a fost acceptat de mama nefericită ca o a doua șansă. Trebuie să-i spun stăpânului că avem un nou născut, a spus moașa și, în sfârșit, a părăsit casa în care a petrecut aproape 3 zile, însoțind nașterea dificilă. Alexei s-a apucat de căutarea Ritei fără întârziere. La început, Daria își promisese că va aștepta cu răbdare rezultatele, dar, așa cum s-a dovedit, a acționa fără a face nimic nu era în caracterul ei. De îndată ce detectivul privat i-a spus că a stabilit în ce oraș a coborât din autobuz, Daria a decis să se grăbească acolo. Numai că nu avea mașină, iar asta complica semnificativ sarcina. Femeia se învinovățea foarte mult că nu și-a cumpărat o mașină proprie la vremea ei. Avea o mașină comună cu soțul ei, pe care o folosea în principal Vadim, iar Daria, dintr-o coincidență, avea locul de muncă aproape de casă, iar dacă ieșea din casă pentru activități culturale, de cele mai multe ori lua taxiul. I-a cerut lui Knopochin să o ducă, promițând că va plăti drumul, dar tânărul detectiv a spus că nu are sens, deoarece nu era deloc sigur că fata se află în oraș. Și că o pot căuta de la distanță. Dar Daria nu înțelegea cum poți căuta o persoană de la distanță. Trebuie să mergi în oraș și să răstorni totul cu susul în jos pentru a găsi dispariția.
Așa că acum a trebuit să meargă cu autobuzul, ceea ce durează mai mult decât cu mașina, iar femeia era nervoasă și chiar supărată. Denis a rămas acasă să sune la anunțuri pentru muncă. Daria i-a pus condiția să caute un loc de muncă. În caz contrar, îl așteptau mari neplăceri. Nu-i venea deloc să caute pe Rita. Totul e în regulă cu ea, spunea ușor băiatul, provocând nedumerirea surorii mai mari. Ajungând în oraș, Daria nu se aștepta să rămână atât de mult. Credea că va sta maximum o zi, dar, în cele din urmă, a rămas o săptămână întreagă. A început căutările de la autogară. Chiar a găsit șoferul care era în cursă în acea zi. El a spus că deja fusese întrebat despre fată. Și da, și-a amintit-o, pentru că burta ei era mare, se îngrijora că, poate, i se va face rău sau va începe să nască acolo. Dar nimic, a coborât la una dintre stații. Autobuzul s-a oprit de mai multe ori până a ajuns la autogară. A lăsat pasagerii pe străzi mari. Iată că fata a coborât pe una dintre ele, dar pe care nu și amintea. Toată speranța era că a trecut pe lângă camere și a fost observată. În cele din urmă, Daria a petrecut 4 zile căutând, dar nu a aflat nimic. Și atunci, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a sunat Knopochin. Daria Nicolaevna, veniți urgent la biroul meu, am informații. Nu pot, nu sunt în oraș, a răspuns Daria, învinuindu-le mental pe leneșul de la care nu avea niciun semn de viață. Foarte rău, pentru că am găsit o persoană care a văzut-o pe Rita și are informații valoroase. Da, a coborât lângă așezare și acum, probabil, localnicii sunt ultimii care au văzut-o. A făcut autostop. Șoferul acelei mașini a ridicat-o pe Rita de pe drum. A spus că în mașină i s-au declanșat contracțiile și a lăsat-o în așezare, sperând că aici îi vor oferi asistență medicală. Voi spune imediat, sunt sigur că omul minte. Cel mai probabil, pur și simplu a dat-o afară și nu este sigur că a dus-o la așezare. Era prea îngrijorat de interiorul mașinii sale, dar nu am insistat asupra lui, altfel s-ar fi închis și nu ar fi spus nimic. În așezare există un punct medical, dar acolo pot oferi doar primul ajutor. Sau poate să-i dea ceva pentru colici. Afecțiunile grave și nașterile se ocupă în așezarea vecină, care este mult mai mare. De acolo vine ambulanța și ia oamenii. Așadar, Rita nu a ajuns nici la acest punct medical, nici în așezarea vecină. Aici se oprește urma ei, așa că fie se află în așezare, dar nimeni nu știe de ea. Fie a născut, și-a ascuns burta și a plecat undeva. De aceea, nu se potrivește descrierii unei tinere însărcinate. Wow! A spus Daria, confuză, iar eu am stat în acest oraș câteva zile, în același loc în care a venit cu autobuzul, iar ea, se pare, a plecat departe de acolo. Ei bine, Daria Nicolaevna, a spus Alexei cu o notă de supărare în voce, pentru ce îmi plătiți? Ca eu să lucrez, iar voi să vă odihniți, așa că eu lucrez. Ascultă, Alexei, nu pot să mă odihnesc acum. Spune-mi ce vei face mai departe. Plănuiesc să merg în așezare, să discut cu localnicii. Poate cineva a văzut ceva. Atunci, te rog, mă iei și pe mine? Voi merge cu tine. Daria Nicolaevna, cu tot respectul, lucrez singur. Dar acum nu, a tăiat Daria. Alexei a fost nevoit să se supună, deoarece tonul Daria nu tolera obiecții, iar el nu știa să se certe cu femeile. Knopochin era un detectiv talentat, fost investigator, părea mult mai tânăr decât vârsta sa, ceea ce a dus la îndoieri cu privire la calitățile sale profesionale la prima întâlnire. Dar orice neîncredere dispărea atunci când tânărul se demonstra în acțiune. A plecat din poliție pentru că nu a suportat prostia șefilor. A văzut că multe lucruri se făceau greșit. Erau multe birocrații, iar despre nepotism și alte relații nu era cazul să vorbim. Toate acestea îl iritau pe tânăr. El se răzvrătea, dar în cele din urmă doar își strica relațiile cu șefii. Realizând în cele din urmă că doar își agravează situația, dar nu schimbă nimic, a plecat din poliție și a deschis o agenție de detectivi particulari. Nu a reușit să se îmbogățească, dar acum Knopochin s-a dedicat în întregime pasiunii sale și, în sfârșit, s-a eliberat de șefii neplăcuți. Pentru a obține informațiile pe care le-a transmis Daria, Alexei a realizat o muncă colosală. El a căutat nu doar o tânără gravidă, ci și un nou născut abandonat, deoarece presupunea că aceasta ar putea scăpa de copil. În cel mai bun caz, ar putea să-l pună într-o cutie pentru bebelușii sau într-un fereastra vieții din spital, un receptor special pentru copiii abandonați, iar în cel mai rău caz, l-ar arunca la gunoi sau l-ar lăsa în scara blocului, unde copilul ar putea muri de hipotermie. Câte astfel de cazuri au fost,
Când o mamă neglijentă, în speranța că oamenii buni îi vor oferi adăpost copilului său, lăsa bebelușul sub ușă, ca în filmele occidentale, iar micuțul pur și simplu îngheța. De aceea, el verifica toate femeile. Mamele care aveau probleme, cerșetoarele care ajungeau în spitale, femeile care erau aduse în perioada postnatală și în perioada de recuperare. În una dintre spitale, i-au spus că exact în noaptea care îl interesa, a fost adus un copil găsit la gunoi. Din păcate, bebelușul nu a supraviețuit din cauza hipotermiei severe. Dar s-a dovedit că acel nou născut avea cel puțin o lună, așa că nu putea fi copilul Ritei. Încă câteva astfel de cazuri, când lui Alexei îi se părea că este aproape de finalizarea investigației sale, se încheiau cu realizarea că aceasta nu era deloc mama tânără și nu era copilul pe care îl căuta. Urmele Ritei se opreau în sat. Trebuia să meargă acolo și să caute în fiecare tufă, în fiecare casă. A luat-o pe Daria, supărată că și-a pierdut timpul atât de neproductiv. Era foarte activă și nu putea sta cu mâinile în sân, dar de obicei activitatea ei se încheia cu rezultate, iar aici a suferit un eșec total. A pierdut timp, bani și și-a lăsat fratele său neglijent fără supraveghere. Ajungând în sat, tânărul investigator, împreună cu clienta sa, a început cu studierea zonei. Primul lucru pe care trebuia să-l facă era să-și activeze empatia și să-și imagineze unde ar fi putut merge tânăra speriată care avea contracții. Băiatul s-a uitat în jur. Era imposibil să nu observe magazinul. O clădire veche din lemn, cu un acoperiș înclinat, era deschisă, așa că au decis să intre și să întrebe despre fată. În magazin mirosea a lapte acru și mucegai. Daria a făcut o grimasă, iar Alexei, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, s-a adresat vânzătoarei plinuțe cu întrebări despre fată. Nu am văzut nimic, nu știu, a murmurat femeia. Dar dumneavoastră? A întrebat băiatul o femeie slabă, cu părul împletit, care părea să fie ajutoarea. Nici ea nu știe, a răspuns vânzătoarea, vorbind în locul ei. De obicei, avem liber miercurea, așa că nu am fost la locul de muncă. Ciudat, a mormăit băiatul, liber miercurea, dar nu e nimic ciudat, a murmurat femeia. Miercurea vine un supermarket mobil la noi. Este un camion mare, unde găsești orice fel de mâncare, pe orice gust și buget. Și au lumini și muzică și loterie. Mizerie! Au pus pe picioare afacerea, mi-au stricat toată comerțul. Atunci ar trebui să faceți și voi. Faceți o mică renovare, puneți câteva becuri, muzică, loterie. Poate că oamenii vor veni la voi. A sugerat Alexei, cu naivitate. Aha, acum mă voi strădui pentru acești bețihi. De la ei nu aș aștepta nici recunoștință, nici un cuvânt bun. Nu, mulțumesc. Vreau să cumpere de la acești scroci și să plece. În general, nu au văzut fata. Nu au văzut, nu au auzit. A tăiat femeia, iar Alexei și Daria au plecat, fără a obține nimic. Au mers pe drum, examinând clădirile vechi și murdare, care aveau nevoie de reparații de mult timp. Unele dintre ele erau închise, în altele încă mai exista viață, satul se stingea, iar aceasta era o evoluție naturală a lucrurilor, deci tristă. Pe drumul spre aici, au văzut o fabrică abandonată, care a fost hrana acestui sat gri. De îndată ce producția s-a oprit, oamenii au plecat. Au rămas doar câțiva. Localnicii nu erau foarte dornici să interacționeze. Avea impresia că, chiar dacă ar ști ceva, nu ar spune. Knupkin a încercat deja să-i mituiască cu bani. Daria a apelat la milă, la conștiință, a încercat să-i amenințe cu legea. Dar oamenii nu voiau să vorbească. Seara, epuizați, partenerii s-au întors la mașina parcată aproape de magazin, pentru a aștepta noaptea. Au încercat să găsească un loc mai confortabil pentru asta, dar nimeni nu le-a spus unde ar putea să se oprească. Probabil că nu era loc. Discutând despre ziua de astăzi și verificând mesajele pe smartphone-uri, bărbatul și femeia au mâncat ceva, după care au încercat să se așeze pentru noapte, desfăcând scaunele. Daria era atât de epuizată de călătoria ei anterioară și de urmărirea fără succes prin oraș, încât a adormit instantaneu. S-a trezit de la o bătaie timidă în geamul lateral. Detectivul a aprins imediat lumina, iar Daria a închis ochii din cauza durerii neplăcute. Cine? Ce? Întreba ea confuză. Alexei a părăsit mașina în tăcere și s-a apropiat de figura feminină care se foia de pe un picior pe altul. Coborând geamul, Daria a început să se uite la silueta întunecată și a recunoscut-o pe femeia slabă, roșcată din magazin. E. Nu a îndrăznit să spună în fața stăpânei, dar apoi a aflat că oferiți bani pentru informații. Și eu am nevoie de bani. Oh, cât de mult am nevoie! A spus femeia cu un ton plângăcios. Știți ceva? A întrebat Knupkin.
Da, urme importante, dar sunteți sigur că veți plăti? Detectivul a băgat mâna în buzunarul jachetei, a scos portofelul și, deschizându-le, i-a arătat femeii bancnotele. Aceasta s-a bucurat și a întins instinctiv mâna spre bani, dar bărbatul a tras brusc portofelul și l-a ascuns din nou în buzunar. Mai întâi informația. Nu te voi înșela, dacă va fi cu adevărat utilă. Bine, a dat din cap femeia. Joi dimineața am venit la muncă și am văzut urme ciudate pe o grămadă de frunze. Se pare că acolo a fost sânge. Și pe curte erau împrăștiate șervețele. De asemenea, în sânge. Fie vântul le-a împrăștiat, fie câinii. Dar asta nu e tot. Am găsit cioragi, uzi, murdari și un amulet. Cu aceste cuvinte, femeia a întins în palmă un cerc plat de lut cu niște simboluri. Ce este asta? A întrebat Daria, care a decis în sfârșit să iasă din mașină și se strângea de frigul nocturn. Un amulet sau un talisman, a presupus tânărul. Este un amulet al coloniștilor. Ei trăiesc acolo, dincolo de mlaștină. Vin uneori la noi pentru cumpărături. Inclusiv nu se feresc de supermarket. Și cine sunt coloniștii? Coloniștii sunt sectanți. Nu ne plac, ne temem de ei. Ei cred că sfârșitul lumii va veni în curând și că toți păcătoșii vor arde în iad, sau cum îi numesc ei. Liderul lor este un stăpân, de care se tem, iar ei se închină Sfântului Silanțiu, care prin stăpân vorbește, exprimându-și voința. Înțeleg. Deci, fata ar putea fi acolo. Poate, da, dar poate și nu, a spus misterioasa roșcată. Ei bine, spune ce știi, a cerut tânărul cu strictețe. Altfel, știu că urmele de la grămada de gunoi au fost. A plouat, de aceea a apărut noroi. Urmele au fost sigilate. Unele urme sunt mici, piciorul mai mic decât al meu, mergeau spre stânga, dacă stai cu fața spre grămadă, iar altele, cizme cu cuie, mergeau spre dreapta. Dar tu ești urmăritor, a zâmbit dezamăgit Alexei, înțelegând că această informație nu îi oferă nimic, deoarece el nu a văzut acele urme, iar din spusele martorului nu va putea înțelege nimic, nefiind sigur că declarațiile ei sunt corecte. Da, a răspuns roșcata urmăritor, fără a înțelege ironia. Am realizat imediat că acestea sunt urmele Mirei. Ea este șchiopă, de aceea urmele ei sunt specifice. Odată, mi-a furat bul de flori din grădină. Am calculat imediat din urme cine este. Ce escroci? Ei bine, le permite protectorul lor să fure. Da, le permite, a dat din cap femeia. La ei, ca la țigani, doar că nu trebuie să-și înșele ai lor. Este un păcat mare și mortal, iar necredincioșii, ca noi, pot fi înșelați. Deci, trebuie să o găsim pe această doamnă și să o întrebăm. Poate a văzut ceva, a spus tânărul gânditor. Și banii. S-a agitat roșcata. Da, desigur, s-a trezit el și a numărat câteva bancnote. Roșcata a luat banii și a plecat, iar călătorii au decis să aștepte răsăritul și să meargă în căutarea acestui sat. Roșcata le-a spus cum să ajungă acolo și au înțeles că drumul va fi greu. De dimineață, Alexei a plecat să examineze grămada de gunoi din spatele magazinului. Un loc nu prea potrivit pentru naștere, dar, judecând după toate, exact aici s-au întâmplat. Răscolind printre crengi, a scos niște cioragi murdari și apoi un fel de brățară subțire. Recunoști aceste lucruri? A întrebat el pe Daria. Brățara nu, Ritei i-au plăcut atât de multe brățări, le purta pe toate deodată, așa că nu le pot aminti pe toate, dar au fost asemănătoare, da. Dar acum dă-n ciorapii. Daria a luat cu dispreț descoperirea în mâini și a privit la lumină. Pe partea din față și de sus se vedeau clar fețe zâmbitoare. Daria a recunoscut ciorapii, deoarece ea însăși i-a cumpărat Ritei din secția pentru gravide. Fetei nu-i plăceau lucrurile pe care îi le ofereau, dar ciorapii i-au plăcut, deoarece aveau fețe zâmbitoare chiar pe burtă. Da, aceștia erau ciorapii ei. Asta înseamnă că i-a scos și a născut aici. Nu există nicio saltea, probabil că a luat-o cu ea. Bine, mergem la coloniști. Până acum nu există alte piste. Alexei a pornit mașina și au plecat. Pe ambele părți se înălța un zid continuu de copaci de toamnă colorate, galbeni, roșii, pe aici, pe colo, încă verzi. Acest zid nu se termina nicăieri, iar Daria începea să devină nervoasă, deoarece aveau nevoie de o întoarcere spre dreapta. Era neobservabilă, roșcata aborigenă a avertizat să nu o rateze. Ar fi putut merge pe jos, atunci ar fi trebuit să meargă înapoi, așa cum a făcut Mira, judecând după urme, dar atunci ar fi trebuit să lase mașina, așa că au mers pe ocol. Deodată, drumul, ca un afluent al unui râu,
S-a unit cu un alt drum marcat. Acolo, judecând după toate, trebuia să se întoarcă. Au fost siguri că, după 20 de minute, vor ajunge la destinație. Dar au trecut 30 de minute și locul orientativ nu era de văzut. Mașini nu erau aici, cu excepția unei singure, încărcate cu lemne, care a tușit pe ei cu nori de fum gri, dar călătorii erau deja bucuroși de asta, deoarece a merge pe un drum singur nu era prea plăcut. Anxietatea creștea. Ei înțelegeau că merg în direcția greșită, deși direcția era corectă. Cel puțin, așa cum a indicat doamna cu părul împletit. Poate că s-a înșelat? Sau poate a indicat o cale greșită. Sau poate că nu există coloniști. Tânărul a frânat și a luat telefonul în mână. Internetul mobil funcționează încă. Trebuie să extragă informații disponibile. De ce nu a făcut asta ieri? Da, el nu a dormit practic 3 nopți și a devenit distrat. Așa nu se poate. Trebuie să se adune. Scoțând o băutură energizantă din torpedou, i-a oferit-o Daria. Aceasta a băut și i-a întors cutia lui Alexei, așa cum ar fi făcut doi prieteni vechi care pot bea din aceeași cutie. Apoi Knupkin a început să caute informații. Daria, pentru a nu pierde timpul, a decis să introducă o cerere corespunzătoare în căutare. Apoi au discutat informațiile obținute. Așadar, coloniștii există cu siguranță și cineva îi protejează, deoarece au fost multe plângeri împotriva lor. Escrocii păcălesc oamenii, le iau bunurile prin înșelăciune, dar nimeni nu a fost tras la răspundere. De asemenea, printre ei sunt multe persoane dispărute, trăiesc într-un fost tabără de copii, în case de lemn, se ocupă cu atragerea oamenilor în secta lor, le spală creierul și le iau bunurile, obținând în același timp forță de muncă gratuită. Copiii decedați sunt înregistrați, dar nu toți, ajutoare pentru copii, pentru persoane cu dizabilități, pentru mame singure, iar liderul acestei bande, adică așa numitul stăpân, primește toate acestea. Deci, dacă Rita este acum la ei, dacă credem urmele, nu este așa, ei îi spală creierul pentru a obține ulterior ajutoare. Sau copilul se află separat de Rita, atunci este și mai complicat. Trebuie să dovedești că nu s-a născut în așezare, a raționat detectivul. De ce crezi că copilul și Rita sunt separați? De ce nu presupui că ea l-a născut și a plecat mai departe? A întrebat Daria. Unde? Pe autostop. Daria Nicolaevna, îți imaginezi ce înseamnă nașterea? Daria a făcut o grimasă dureroasă. I se amintea din nou că, la vârsta ei nu tocmai tânără, nu a devenit încă mamă. Da, îmi imaginez ce înseamnă nașterea, a răspuns ea calm. Și, în general, sunt medic-terapeut. Acum a venit rândul lui Alexei să facă o grimasă. Nu suporta terapeuții, considerându-i un link inutil în medicină, dar nu a spus nimic cu voce tare. Așadar, dacă fata a născut, ea se află sub influența hormonilor, inclusiv adrenalina, deoarece a născut în condiții extreme. După așa ceva, fie își abandonează copilul și fuge, fie încearcă să-l salveze. Dacă l-ar fi luat cu ea, cel mai probabil s-ar fi întors la voi sau ar fi încercat să se adreseze spitalului. Am conectat toate sursele posibile, nu a fost adus nimeni care să semene cu Rita în spital. Nu am găsit mame tinere care călătoresc cu autostopul, cu trenul, cu autobuzul, așa că înseamnă că s-a debarcat de copil. Ce prostie! A decis să-și piardă nepotul, a spus Daria cu amărăciune. Așadar, așa stau lucrurile. Lirica nu ne ajută acum. Daria Nicolaevna, să ne gândim la o legendă. Suntem soț și soție, ce interesant, a spus Daria cu entuziasm. Nimic personal. Este necesar pentru a ne crede. De ce nu frate și soră? Soț și soție este mai simplu și mai plauibil. Sentimentele au început să se stingă, căutăm noi sensuri, de aceea am venit în așezare. De unde am aflat? Așa că coloniștii ies în lume, comunică cu localnicii. Așa că ne-a venit să ne alăturăm. Ei bine, sună bine, a suspinat Daria. Să mergem. La fața locului ne vom da seama ce vom minți. Principalul lucru este să ne susținem unul pe altul. Asta nu e tot, a spus Alexei. Vor cere să le donăm toate bunurile noastre lumești. Să spunem că avem un apartament. Promitem să-l vindem. Principalul lucru este să nu bem și să nu mâncăm nimic de la ei. Sunt așa, ne vor da să bem ceva și ne vom uita la numele nostru. Așa că ar fi bine să nu bem nimic, să nu mâncăm nimic de la ei, doar să facem pe noi că înțelegem? Ceva deja nu mai place, a suspinat Daria. Putem merge înapoi, a propus băiatul. Nu pot, acesta este nepotul meu. Micul, nu este vinovat că părinții sunt nebuni? Ei bine,
Atunci acționăm conform schemei gândite, nu ne abatem de la ea. După ce s-au înțeles, au plecat mai departe și în curând au observat cât de groaznic a devenit drumul. Asfaltul s-a distrus complet aici, era greu de trecut. Drumul a început să se șerpuiască, ca un serpentin, ocolind mlaștinile. Drumul de pământ a dus mașina lor la un pârâu mic care le-a tăiat calea. Podul era distrus. Ce să facem? Să trecem prin apă? A întrebat Daria. Așteptați, uitați, acolo mai este un drum, doar că pare că s-a acoperit. Da, aici nu a fost nimeni de mult, a spus băiatul. Ne vom împotmoli, a clătinat din cap Daria. Și, în general, obișnuiește-te să nu-mi spui dumneavoastră, dacă suntem soț și soție. Exact, a spus Alexei. Dar pe drum totuși vom trece. Trebuie să încercăm această variantă. Knupkin a condus mașina cu prudență, iar Daria a ascultat în tăcere cum se lovește de fundul mașinii crengile uscate. Pârâul a rămas în urmă, dar în față bărbatul și femeia au văzut pădurea. Amândoi s-au tensionat, deoarece pădurea părea la început nesfârșită. Au mers în tăcere, până când, în sfârșit, au văzut o deschidere. În sfârșit, s-a bucurat Daria. Da, văd drumul, a zâmbit Alexei. Se simțea responsabil pentru însoțitoarea sa nu doar ca pentru o clientă, ci și în general ca pentru o femeie. Au ieșit pe un drum care, s-a dovedit, era recent reparat. A merge pe un astfel de drum era o plăcere. Interesant, cine și cu ce scop a făcut un astfel de drum minunat în mijlocul ruinei? Exact ca un autoban german. Deodată, călătorii au văzut locul pe care i l-a indicat roșcata din sat. Era o stație, acoperită cu mozaic sovietic, la care autobuzele nu au mai oprit de aproximativ 100 de ani. Alexei a întors capul. Bineînțeles, acolo este câmp, pădure. Dacă mergi dinspre sat, poți ajunge la acest loc direct, iar ei au făcut o ocolire atât de mare. După ce au făcut o întoarcere spre stație și au mers puțin mai departe, au ajuns la un vechi indicator care informa că tabăra de copii Cică se află pe stânga. Și de ce aceste tabere le place atât de mult să se numească Cică, chiar dacă nu există Cică în apropiere? Mai bine ar fi numit o poveste. Un loc de poveste, a murmurat Daria și s-a strâns. Drumul era într-adevăr neplăcut. Din nou trecea prin pădure. În cele din urmă, au văzut porțile taberei, vechi sovietice, chiar cu stele. Wow! Ce raritate! A zâmbit Alexei. Daria Nicolaevna, nu-ți amintește de anii tăi tineri? A întrebat el fără răutate, dar a primit de la însoțitoare o lovitură atât de rău intenționată în coastă, încât a înțeles imediat că a spus o prostie. Nu cred că sunt atât de mult mai în vârstă decât tine, dragule. Noi suntem soț și soție, nu-i așa? Și niciodată nu am stat în tabere. Clar, a spus băiatul, frecându-și coasta rănită cu o mână și ținând volanul cu cealaltă. A știut întotdeauna că de la acești terapeuți nu se poate aștepta nimic bun. Între timp, au ajuns la porți, iar Knupkin a claxonat tare. Porțile s-au deschis imediat, iar călătorilor le-a apărut o imagine atât de ciudată, încât au experimentat un disonanță cognitivă. Atmosfera vechii tabere părea să ceară să fie completată cu doi pionieri în eșarfe roșii, care deschid porțile. Dar în loc de pionieri, Daria și Alexei au fost întâmpinați de niște tit, fie hidioți, fie vechi credincioși, fie artiști, fie pur și simplu cerșetori. Aceștia erau băieți cu barbă, în pantaloni de pânză și cămăși, peste care purtau vechi jachete, de multe ori peticite. Aveau părul murdar, prins pe frunte cu un șnur, dar ochii lor erau buni și zâmbetele lor erau largi și cu dinți lipsă. Bine ați venit la noi! S-au bucurat băieții. Daria și Alexei s-au privit. Nu se așteptau la o primire atât de călduroasă. Credeau că vor fi întrebați cine sunt, de unde vin, dar părea că doar îi așteptau. Mașina a intrat, a fost parcată în locul indicat de hidioți. Detectivul și clienta au părăsit automobilul și s-au prezentat. Suntem soț și soție, a anunțat tare Daria, iar Alexei și-a acoperit obosit fața cu palma. Ce strigi, până nu te întreabă? S-a gândit el, dar nu a spus nimic cu voce tare. Oh, nu-i plac terapeuții. Suntem bucuroși să vă avem. Au repetat din nou doi dintre ei, de parcă această frază de bun venit ar fi fost încorporată în programul lor. Alexei s-a uitat rapid în jur, examinând teritoriul. Prima clădire era o mică construcție din cărămidă. Aici, probabil, era administrația taberei. Apoi erau case de lemn. O tabără ciudată. În jur este pădure, iar aceste case de lemn ar putea lua foc cu ușurință. Copiii nu ar fi fost salvați. Poate de aceea tabăra a fost închisă ulterior,
Sau poate pur și simplu a devenit prea scump să o întreți. Ne-ar plăcea să vorbim cu liderul, a spus Alexei. Cu stăpânul? A întrebat unul dintre băieți, zâmbind larg, arătându-și un întreg buchet de probleme dentare. Probabil, a fost de acord detectivul. Pentru a vorbi cu el, va trebui să vă rugați mult și să treceți printr-un ritual de purificare. Apoi veți putea vorbi cu el, a promis hidiotul. Sau poate ne poți spune tu. A apărut vreo tânără care a născut recent? Au apărut membrii noi ai comunității, sau cum vă numiți, de mult? Căutați pe cineva. A ghicit al doilea. Da, căutăm nepoata, a mințit Alexei. Fetele noi nu au mai apărut de mult, au spus băieții și s-au întristat simultan. Și nepoata voastră, este frumoasă? A întrebat primul cu entuziasm. Frumoasă. Dar nu despre onoarea ta, a răspuns Daria cu severitate, dar, primind o privire de dezaprobată de la Alexei, a tăcut. Nu trebuie să-i supărăm pe băieți. Nu se știe ce să aștepți de la ei. Acum sunt buni, dar apoi, deodată, se vor supăra. Și ne vor pune pe dâmb. Dar cerșetorii buni nu s-au supărat. Mai mult, au continuat să zâmbească, ca niște nebuni. Ce? Aveți probleme cu fetele? A întrebat Alexei. Există femei de vârsta voastră, a dat din cap băiatul în direcția Daria, iar Tatiana a zâmbit cu satisfacție, dar tinerelor le-ar plăcea mai mult. Deci, dacă ar veni o nouă fată, nu ați rata un astfel de eveniment? Nu l-am rata, asta e sigur, au râs băieții în cor. Daria și Alexei s-au privit. Dar Mira? Aveți o Mira aici? O fată drăguță. După ce au tăcut puțin, ca și cum s-ar gândi, băieții au râs din nou în cor. Uneori părea ca un singur creier pentru amândoi. Râzând, prietenii au răspuns. Nu, ce spui, ea nu poate trece prin niciun ritual feminin, și e și șchiopă. Clar, a spus Daria, dar putem vorbi cu ea? Da, desigur, putem, cât vrei, au răspuns prietenoși Hidie. Cât de suspect de simplu, s-a gândit Alexei, iar Daria, judecând după tot, împărtășea aceeași opinie. Mulțumesc pentru ospitalitate, nu ne așteptam, a spus Daria. Dar noi suntem bucuroși să primim oaspeți. Dacă ați venit aici, înseamnă că v-a condus însuși Sfântul Silanțiu. Dacă nu ar fi vrut, nu ați fi ajuns aici. V-ar fi rătăcit, v-ar fi pierdut în mlaștini sau în pădure, sau v-ar fi dus în cercuri, ca să vă învârtiți pe drum și să nu ne observați. Dar dacă am venit cu rău intenționat, a întrebat Alexei. Atunci Silanțiu ne pedepsește prin voi sau ne învață ce vrea, a explicat unul dintre cerșetori. Detectivul a făcut chiar un sunet de uimire, surprins de o astfel de logică simplă, cât de convenabil. Să-ți inventezi un sfânt Silanțiu și să transferi toată responsabilitatea asupra lui. Și dinții băieților. Interesant, Silanțiu i-a luat ca pedeapsă, iar alții le va da. Călătorii au cerut să le arate drumul spre casa Miroslavei, iar hidieii le-au arătat fără intare. Prea simplu. Trebuie să mă amintesc cuvintele aborigenului roșcat. Aceștia nu își înșeală ai lor, dar pe străini nu-i consideră oameni, se gândea Alexei. Drumul spre casa ei părea să treacă printr-un fel de platou de filmare ciudat, unde se filma simultan un film sovietic și unul istoric despre secolul al XVIII-lea. Clădirile sovietice erau amestecate cu construcții din lemn de stil vechi. Casele erau sărăcăcioase, unele emanau fum din coșuri. Peisajul era ciudat, haotic și neplăcut, dar pe străzi era curat. Locuitorii pe care i-au întâlnit pe drum erau ocupați cu diverse treburi. Cineva măturând curtea cu o mătură făcută de mână, altcineva bătând un covor, iar alții pregătind o mâncare pe stradă. Oamenii erau slagi, neîngrijiți, dar zâmbeau și îi salutau pe cei nou veniți. Oaspeții au fost conduși la una dintre case, iar în întâmpinarea lor a ieșit imediat o femeie șchiopă, nu foarte simpatică, cu o împletitură și cu părul deschis, dar tern, cu fire de păr alb. Miroslava, te caută cineva, a spus un țăran. Mulțumesc, frate, a răspuns solemn femeia, împărțind cuvântul obișnuit în două părți. Te salut, s-a adresat ea lui Daria și Alexei. I-a invitat pe oaspeți în casă, examinând cu curiozitate ținuta strălucitoare a oaspetelui. Bine că nu și-a vopsit părul în roz, s-a gândit Daria. În interior, totul era, ca să spunem așa, auster. Mai întâi au trecut printr-o cameră de încălzire, unde se aflau ustensile de bucătărie vechi, inclusiv sticle enorme. Camera era încălzită de o sobă, iar paturile simple din fier erau acoperite cu pături uzate. La fereastră era o masă acoperită cu o față de masă modestă. Între cadrele feronerie se afla vată cu flori uscate, pentru a nu crăpa geamul iarna. În loc de un perete,
În cameră era o draperie albastră din satin. Tocmai din cauza acestei draperii se simțea acel miros inconfundabil. Era mirosul de lapte, puțin dulce și în același timp acrișor, mirosul unei camere în care se ține un bebeluș. Aveți un copil? A întrebat Daria. Nu eu, ci sora mea Gliceria, a zâmbit femeia. Și de mult a născut. A trecut de 3 săptămâni, a răspuns Miroslava. Alexei și Daria s-au privit. Exact atunci, conform anchetei lor, a născut Rita, prea multe coincidențe. Miroslava era lângă Rita în momentul nașterii, judecând după urme, și brusc sora ei are un copil. Sunt medic. Pot să o văd pe sora dumneavoastră? A întrebat Daria. Medic de la cuvântul a minți, a răspuns Miroslava. Nu trebuie să o vezi pe Cheria, e încă slabă. Cine a venit? Miroslava, a întrebat, arătându-se din spatele draperiei, o femeie. Era mai tânără decât Miroslava și fața ei era mai plăcută. În brațe ținea un pachet, în care se putea distinge clar un bebeluș. Privind la femeie, Daria a înțeles că aceasta a născut recent. Părea că simte durere când merge. Cherica, avem oaspeți. A zâmbit Miroslava. Ce bine, Miroca. Te rog, la masă. A invitat-o călduros femeia, arătând spre masa goală. Ne grăbim. A zâmbit politicos Daria. Dar nu vă vom oferi o masă bogată. Nu veți sta mult. A râs Gliceria. Miroslava le-a turnat kvas. A pus câteva ligii de grâu suspecte și cartofi în uniformă. Călătorii s-au așezat, iar când în paharele lor cu margini a fost turnat kvas dintr-o sticlă mare, au făcut că beau. De fapt, evitau să se atingă de lichidul suspect. Gliceria, să fim sinceri cu tine, a început Denis. Avem suspiciunea că Miroslava a luat acest copil de la nepoata noastră și ți l-a adus. Ar fi putut fi așa. Nu voi da copilul. Acesta este copilul meu, a clătinat din cap mama care alăptează și a strâns pachetul la piept. Înțelegi că pentru răpirea unui bebeluș îți amenință închisoarea. Perioada va fi considerabilă. Femeile speriate s-au privit și au început din nou să spună că acesta este copilul lor, că Gliceria a născut foarte recent. Uite, nu s-a recuperat încă. Săptămâna trecută ați fost în sat și ați întâlnit o fată care, judecând după tot, a născut, a spus detectivul. Nu a fost așa, s-a făcut palidă Miroslava. Minți, a spus bărbatul calm. Nu, eu, a bâlbâit Șchiopă. Acesta este copilul meu, a plâns Gliceria și a început să leagă bebelușul cu disperare. Copilul a început să plângă, strigând tare, cu un glas subțire, dar strident. Fetiță? A întrebat Daria. În răspuns, Miroslava a dat din cap în tăcere, iar Gliceria s-a ascuns în spatele perdelei, evident pentru a-și hrăni micuța. Să mergem, a spus Alexei, și, ridicându-se brusc de la masă, s-a îndreptat spre prag. Daria a fost atât de derutată încât, sărind de la locul ei, nu a reușit nici măcar să se despartă de gazde. Trecând prin camera de încălzire, au ieșit afară, iar detectivul a aruncat o privire severă asupra casei. Apoi a ocolit teritoriul, fără să ceară permisiune, a pătruns în grădina miniaturală și a auzit imediat o bătaie în geam. Miroslava bătea, spunând că nu este voie să umble acolo. Daria s-a întors și a privit prin geamul dublu, tulbure, cu o crăpătură. Fața femeii nu se vedea foarte bine, dar se putea ghici fără efort că era îngrijorată. Între timp, Alexei examina 2 pomi fructiferi tineri, plantați recent. Pe amândouă erau mărgele din lut făcute de mână cu ciucuri din sfoară. Pe un pom erau mărgele roșii, pe celălalt, albastre. Detectivul a atins mărgelele, iar femeia a început să bată mai tare în geam. Retrăgându-și mâna, detectivul a dat din cap lui Daria, iar ei au părăsit teritoriul casei. Se pare că ea chiar a născut, a spus femeia gânditoare. Fără îndoială. Numai că copilul ei a murit, iar ea a luat altul. Cel mai probabil, acesta este nepoata ta. De ce ești atât de sigur de asta? O mică oglinjoară. Singura din casa lor era ascunsă sub o țesătură întunecată. Nici măcar nu ai observat-o. O farfurie cu un caramelo de casă pentru copil. Pe ea s-au lipit 2 muște, înseamnă că stă de câteva zile. Și acești copaci. Sub ei este evident că este îngropată placenta. Mărgele roșie pentru fetiță, mărgele albastre pentru băiat. Probabil că Gliceria a pierdut un fiu nou născut. De ce nu crezi că ea a avut gemeni și unul dintre ei a murit? Ar fi spus ei despre asta. În plus, pentru gemeni se plantează un singur copac, chiar dacă sunt 2 placente și chiar dacă unul dintre ei a murit. De unde știi toate acestea? S-a mirat Daria. Am citit mult.
Aceste ezoterice au adesea tradiții comune. Nu pot inventa nimic nou. Ia ceva din obiceiurile populare, ceva din creștinism, ceva din alte religii, amestecă un cocktail și spală creierul. În general, așa stau lucrurile. În ciuda faptului că acești oameni trăiesc izolați, ei se află pe teritoriul țării noastre și se supun legilor ei. Vom chema poliția, le vom spune tot ce știm, iar apoi analiza ADN-ului va decide. Să lase fratele tău să facă un test pentru a confirma paternitatea. Trebuie să-l sun, a spus Daria. Ea oricum suna în fiecare zi pe Denis prin video, pentru a-l controla, să nu-i fi adus prietenii în apartament și să nu fi lăsat apartamentul în dezordine. Băiatul îi arăta supus fiecare metru pătrat al apartamentului, chiar ridica capacul toaletei pentru ca sora să se asigure că are grijă de instalațiile sanitare. Scoțând telefonul, Daria a trecut cu degetul mare pe ecran, a deblocat și imediat a oftat dezamăgită. Ce s-a întâmplat? A întrebat Alexei. Nu am semnal. Rău, a răspuns tânărul. Trebuie să căutăm. Și-au plecat prin oraș, întâlnind locuitori prietenoși. Unii erau îmbrăcați foarte prost, iar alții destul de decent, cu părul îngrijit și fețe pline. Ce surpriză! Și în această comună există o stratificare socială. Întrebau localnicii cum să prindă semnal, dar în răspunsul lor doar zâmbeau și se îmbrățișau. Deodată, Putin le-a blocat calea lui Verila. Nu era atât de drăguț ca cei doi din Lark, care le-au deschis porțile, dar semăna și el cu un cerșetor, doar că era supărat. Acolo nu ai voie, acolo este teritoriul celor curați, a spus el sever. Ah, scuză-mă, a spus Daria, cu un ton teatral, și-au întors la dreapta, continuând încercările de a prinde semnal, dar totul a fost fără rezultat. Poate ieșim pe drum? Acolo părea că era semnal, a sugerat Daria. Nu, trebuie să sunăm acum și să nu le pierdem din vedere pe aceste familii. Trebuie să-l sun pe fratele tău și pe poliție. Au continuat să se plimbe prin sat, uimiți de austeritatea cu care era organizat totul. Nici școală, nici spital, nici magazine, nimic. Și cum trăiesc oamenii aici? Nu părea că sunt ținuți cu forța. Trebuie să ne urcăm cât mai sus. Te vei urca, a întrebat Daria. Voi încerca, a spus băiatul și a început să se cațere. Totuși, nu reușea. Era un Tarzan destul de slab. Oh, coboară! Lasă-mă să încerc, a spus Daria, dând din cap. Punând telefonul în buzunar și scuipându-și pe palme, a început să se cațere pe trunchi, agățându-se de crengi, ca o maimuță. Nici nu-mi vine să cred. S-a mirat tânărul. Am reușit. Am semnal. S-a bucurat Daria. Așezându-se pe o ramură groasă și încercând să-și mențină echilibrul, a scos telefonul, a format numărul lui Denis, pentru a-l întreba cum este și a-i povesti despre fetiță. Denis! Alo! Alo! Striga Daria în telefon, încercând să strige peste semnalul slab. Da, salut, te aud. Nu fac mizerie în apartament, nu beau, mănânc normal, am găsit un loc de muncă la depozit. Deocamdată voi fi ambalator, iar apoi vom vedea, a raportat fratele. Bravo! Ascultă, se pare că am găsit copilul tău cu Rita, ești fericit? Fericit, a spus băiatul confuz. A fost luat ilegal de niște oameni. Va trebui să facem un test ADN pentru a confirma paternitatea. Ai înțeles? Și atunci vom putea lua fetița. Ai o fetiță, Denis. Da, sunt sigură că este copilul tău. După voce am recunoscut. Aveai un glas la fel de subțire. Denis a eitat, ca și cum ar fi vrut să spună ceva, dar nu îndrăznea. Ce s-a întâmplat? A întrebat Daria. Înțelegi, acesta nu este copilul meu. Ei bine, da, înțeleg, nu este încă dovedit, dar conform anchetei noastre, acesta este copilul tău. Nu, a suspinat Denis. Daria, îmi pare rău, te-am mințit. Ce? Între mine și Rita există doar o relație de prietenie. Când m-am întâlnit cu ea, era deja însărcinată. Nu de la mine. Nu avea unde să meargă. Am avut milă de ea și am adăpostit-o. Apoi ai venit tu și totul s-a complicat. Sunt șocată. Denis, a spus Daria. Voia să mai spună multe, dar atunci a auzit un strigăt ascuțit dintr-o parte. Ce faci acolo? Coboară imediat. Era același Verila, care le blocase calea mai devreme. Daria a decis să nu se contrazică cu el și a ascultat. Dacă mai văd o astfel de situație, veți ajunge în pușcărie, amândoi. A amenințat el. Aceasta este o amenințare. A răspuns indignat Alexei. Da, aceasta este o amenințare.
A fost de acord Gromila și, pentru ca băieții să înțeleagă mai bine, l-a împins pe Alexei cu umărul, astfel încât acesta a făcut câțiva pași înapoi, iar Verila s-a întors și a plecat. Ești slab, a constatat Konopkin. Nu te cațeri în copaci, te împinge ușor și te prăbușești. Sunt pur și simplu obosit. Nu am dormit bine de mult, a murmurat detectivul supărat. Bine. Aici este problema. Alex, înțelegi, se pare că acesta nu este copilul fratelui meu. S-a întâlnit cu Rita când ea era deja însărcinată. A avut milă, a adăpostit-o pe fată. Deci totul? Ne întoarcem și plecăm? A întrebat surprins Knopochin. Nu aș dori să iau copilul. Pur și simplu, înțelegi, m-am atașat de Rita, am dus-o la ecografie, am cumpărat lucruri pentru copil, așa că nu pot să plec pur și simplu și să-l las pe micuț. Mai ales că acești ciudați. Ce ar putea aștepta copilul aici? Nimic bun. Trebuie să luăm fetița. Nu se poate, Daria, acum nu mai este posibil. Numai dacă Rita nu se duce singură la poliție și nu începe căutările. Dar de ce nu pot lua copilul? Știu cine este. În primul rând, nu știi cu siguranță. Dovezile noastre sunt doar indirecte. În fața legii nu poți dovedi nimic. Iar dacă ei se duc singuri la poliție, înțelegi ce se va întâmpla. Dar nu pot lăsa fetița aici. Asta îi va distruge destinul, a insistat Daria. Nu putem influența totul. Aici, în general, nu se știe ce se întâmplă. Uită-te la acești oameni. Parcă sunt intoxicați, toți sunt sub influență. Și uită-te la exterior, la ce seamănă această comună. Parcă apocalipsa a avut loc în timpul URSS-ului, iar acum supraviețuitorii se luptă aici pentru existență. Și nimeni nu face nimic. Nimeni nu se interesează de comună. De ce? Asta înseamnă că există un interes personal, înseamnă că cineva are ceva de câștigat. Oferă ceva de la care este greu să refuzi, crede-mă. Suntem oameni mici, nu ne vom descurca. Cel puțin acum, hai să ne întoarcem, iar mai târziu, poate, vom găsi o soluție. Daria a suspinat. Nu avea iluzii cu privire la viață și își dădea seama clar când avea puterea să acționeze și când era slabă și avea nevoie de ajutor. A fost de acord să plece și s-au îndreptat spre porțile unde își lăsaseră vehiculul. Dar când au ajuns la locul respectiv, mașina nu era de găsit. În schimb, cei doi din Larchi erau la fața locului. Unde este mașina noastră? A întrebat Daria. În garaj. Șerbati Mali a zâmbit. Cum ați mutat-o? Nu aveți cheile. În răspuns, băieții doar s-au privit și au râs. Daria și Alexei stăteau ca înfipți, gândindu-se frenetic la ce s-a întâmplat. Iar ce s-a întâmplat a fost că mașina lor a fost pur și simplu furată. Detectivul a intrat în furie de indignare. Restituiți-ne imediat mașina noastră, sau ne vom adresa poliției. Au auzit aceste cuvinte, băieții au râs și mai tare, arătându-și dinții înfricoșători. Din neputință, Alexei s-a așezat pe pământ și și-a acoperit capul cu mâinile. Alex, ce ai? A șoptit Daria la el. Nu te face de râs. Daria, a suspinat bărbatul, suntem prizonieri, înțelegi? Nu ne vor lăsa să plecăm. Cum adică nu ne vor lăsa? S-a indignat femeia. Nu ne veți lăsa? A întrebat ea, adresându-se higheilor. Nu. Continuând să râdă, au răspuns aceștia. Îmi pare rău, Daria, a spus Alexei, e ușor să intri aici, dar greu să ieși, nu știam. Mai întâi am presupus, apoi m-am gândit că nu este așa, și am început să-mi imaginez. Așa, nu mai plânge, Knopochin, liniștește-te și ridică-te. Te comporti ca un școlar, stai aici și plângi, a spus Daria cu severitate și, adresându-se higheilor, a întrebat ce urmează. Apoi, la clopot. Ce? La ce clopot? Vor fi conduși, curând va fi o adunare, vor vorbi cu voi, iar dacă totul este în regulă, veți fi acceptați în comunitatea noastră și veți primi nume noi. Nu ne trebuie nume noi, ne trebuie mașina noastră, a spus Daria printre dinți, dar asta nu era de discutat. Li s-a arătat unde să meargă, iar noi veniți s-au îndreptat în direcția indicată. Lângă un clopot mare se adunau deja oameni. Daria și Alexei au fost întâmpinați ca și cum ar fi fost oaspeți așteptați, dar prietenii în nenorocire înțelegeau că nu-i așteaptă nimic bun aici. În cele din urmă, un adolescent cu părul tuns scurt a alergat spre clopot, a bătut de 3 ori și a fugit repede. Oamenii, adunați în jur și vorbind tare, au trecut la șoaptă și au început să se așeze pe bănci, scaune și bușteni. Daria voia să se așeze, dar i s-a ordonat să rămână în picioare.
Alexei a rămas în picioare lângă ea. Eram atât de emoționați și tensionați încât nu au observat cum, literalmente din neant, a apărut un bărbat, îmbrăcat modern, cu o cămașă din pânză, dar sub ea cu blugi și adidași. Părul său era tuns la modă, evident la un barbershop, iar barba era de asemenea îngrijită. Aceasta contrasta foarte mult cu toți ceilalți locuitori, care arătau vizibil mai rău. Bărbatul a privit noii veniți, examinându-le mai atent pe Daria. Nu i-a plăcut costumul ei de culoare sfeclă și adidașii strălucitori. A clătinat din cap dezaprobator și a început un discurs solemn. Din emoție, Daria îi țiuia în urechi și a auzit doar jumătate din ceea ce a spus. A auzit clar doar când bărbatul, care s-a dovedit a fi numit Iaroslav, a arătat spre prizonieri și a spus că acestea sunt suflete rătăcite care trebuie vindecate. Nu degeaba au parcurs un drum atât de complicat pentru a ajunge în așezarea lor. Alexei a fost surprinzător de ridicat de sub brațe și dus în centru, iar două fete fragede i-au oferit un bol de lemn cu un fel de mâncare. Nu bea, nu bea, a strigat Daria. Totuși, tânărul i-a arătat că va trebui să bea și a băut. Imediat i s-a făcut rău, i s-au slăbit picioarele, a rămas fără suflare, iar în ureche a început să-i țiuie. Întreaga lume s-a învârtit într-un vârtej nebun, iar detectivul încerca doar să găsească un punct de sprijin pentru a se agăța de ceva și pentru a nu fi absorbit de vârtej. Văzând că prietenul ei este rău, Daria s-a speriat cu adevărat. A început să se uite în jur, dar nu a văzut niciun ochi plin de compasiune. Toți se bucurau, aplaudau. Era și Miroslava aici. Gliceria, judecând după tot, nu era lăsată la astfel de evenimente după naștere. Când Alexei a căzut fără putere, Iaroslav a spus că, ei bine, acum fiecare dintre voi va fi un educator sever care va pedepsi fratele viitor pentru păcatele sale din trecut, astfel curățindu-le de impuritate. Nu știm care au fost aceste păcate, dar ora răsplății a sosit. De pe Alexei au fost scoase hainele de sus și cămașa, după care participanții la eveniment s-au îndreptat spre el, fiecare având un buchet de urzici, o curea sau un alt instrument pentru a-i provoca nenorocitului durere. Daria a strigat din toate puterile, dar nimeni nu a acordat atenție strigătului ei. Se părea că Alexei nu simțea nimic. Era amețit de băutura consumată, dar pielea lui simțea totul și se umplea de vercule. Când execuția s-a terminat, bărbatul a fost îmbrăcat și dus undeva. Apoi, Iaroslav a chemat-o pe Miroslava și a spus să o primească, să o stropească cu apă sfințită, iar peste o săptămână să se pregătească pentru ritual. Mâine va fi întâlnirea cu stăpânul, îi vei permite să arunce o privire, dar nu o lăsa să se apropie. Are impuritate, iar la stăpân nu se poate prigi în întregime, altfel va orghi. Miroslava a ascultat cu reluctanță. Era evident că nu dorea ca Daria să rămână în casa lor. De la ospitalitatea anterioară cu Kvas nu mai rămăsese nimic. Dar nu aveau ce face, așa că, șchiopătând, a făcut un gest cu mâna lui Daria, invitând-o să o urmeze. Ceilalți au început de asemenea să se disperseze. Din mulțime s-a desprins un bărbat scund și robust cu barbă. El a urmat tăcut femeile. Acesta era Achim, soțul Gliceriei, a prezentat bărbatul cu o expresie sumbră. Oh, deci și el va dormi cu noi în casă, s-a gândit Daria cu neplăcere. Intrați în casă, Daria a simțit din nou acel miros al camerei în care trăiește un bebeluș. Gliceria purta copilul în brațe și îl hrănea cu sticle vechi din sticlă. Suportul de la sticlă era de asemenea vechi. Astfel de lucruri nu se mai fabrică. Micuța plângea, iar Cheria, așa cum o numea cu drag Miroslava, plângea și ea. Burtica? A întrebat Daria cu severitate. În loc de răspuns, Cheria a privit-o pe soră, iar aceasta a ridicat din umeri, după care a spus că Iaroslav a poruncit să o primească pe însoțitoare. A venit la noi cu rău, a vrut să fure copilul, iar noi trebuie să o eliberăm de gândurile rele, a spus Miroslava. Cheria a strâns bebelușul la piept și s-a ascuns în spatele perdelei. Nu-mi trebuie copilul vostru, nu vă faceți grisi. Întoarceți-le doar pe Alexei, telefoanele mobile și mașina, și vom pleca. Nimeni nu-ți va da asta, a râs Achim. Vezi, un duh luminos te-a adus aici, iar un duh necurat vrea să te ducă. Asta pentru că ai început să te eliberezi de impuritate, iar lui nu-i place. Daria a dat din ochi. Ce să mai vorbești cu acești sălbatici? Trebuie să schimbi strategia. Miroslava, mi-au oferit o ținută nouă. Arăt indecent. Îmi dai ceva? Șchiop a suspinat, a deschis o ladă, a scos cea mai urâtă fustă și o bluză, după care le-a dat oaspetelui. Ei bine, mulțumesc, a mormăit femeia. Ea a luat lucrurile și a plecat să se schimbe în vagon. Apoi s-a întors. Achim stătea în continuare la masă, iar Miroslava pregătea cina. Cartofii fierți în coajă cu sare și pâine.
Totul, nici măcar unt nu mai era. Să te așezi la masă, a spus Hromaia. Nu-mi este foame, a răspuns Daria și s-a lăsat pe bancă. Ce? Ai pus cămașa cu fusta pe costumul sport? A întrebat Miroslava. Păi, da, ce-i rău? E frig la voi. Nimic, o să te dezbraci curând, a zâmbit Achim și la întrebarea mută a Daria a răspuns. O să fie un ritual, atunci te dezbraci. Oh, exact. Trebuie să o pregătim. S-a panicat Miroslava și, scoțând brusc de sub masă o sticlă mare, a turnat-o pe capul oaspetelui. În timp ce Daria stătea șocată și udă, Miroslava a anunțat cu satisfacție că este doar apă sfințită. Pe fața ei fericită se vedea că s-a simțit bine. Trebuia să faci așa, s-a indignat Daria, acum sunt toată udă. Dar Hromonosca a râs, iar Achim a râs și el. Între timp, din spatele perdelei albastre a ieșit Cheria, fiica. Era rău, nu mânca nimic. Nu ia sânul? A întrebat Daria, care a uitat imediat că tocmai fusese stropită. Nu este lapte. Cu ce o hrănești? Cu lapte de capră. Groaznic! O să-ți distrugi copilul. S-a indignat Daria. Trebuie să-l duci la doctor. Dar Glecheria a început să plângă și mai mult și s-a ascuns din nou după perdeaua ei. Bietul copil va fi distrus, îngropat undeva, și nimeni nu-și va aminti de el. Iată, și pe noi cu Alexei ne vor îngropa aici și nu ne vor găsi. Ah, Rita, ce-ai făcut? Dar ce ritual mă așteaptă? A întrebat Daria. Privirea lui Achim a devenit atât de lubrifiantă și carnivoră, încât Daria, care stătea deja departe de el pe bancă, s-a mutat și mai departe. Putem repeta, a zâmbit bărbatul. Mulțumesc, nu. Miroslava, așa că tu explici? Ca răspuns, Miroslava a zâmbit viclean și apoi a spus: ai auzit ce este păcatul trupești? Așa că, la noi nu este păcat, a spus ea și l-a privit semnificativ pe Achim. O femeie se curăță de necurăție cu ajutorul unui ritual sacru. A dat din cap el. Ce tare! A șoptit Daria, o nebunie. Daria și-a imaginat toți acești bărbați neîngrijiți care întind mâinile spre ea și aproape că a vomitat. Nu pot, sunt măritată, a spus ea brusc. Nu te îngrijora, soțul va fi aproape. A râs Kim. Da, el trebuie să privească, este un test pentru el, dacă este pregătit să împărtășească comunitatea, a confirmat Miroslava. Și acum nu te îngrijora pentru el doarme înconjurat de niște fete frumoase. Promiscuitate, viol, ciuperci mucegăite, trebuie să fugim de aici, a decis Daria ferm. A supraviețuit noaptea, așezându-se într-un colț și urmărind cu atenție pe Achim, care tot încerca să o pipăie. Dimineața plănuia să-l caute pe Alexei, care, conform legendei, era soțul ei, dar nu-i dădeau voie să facă niciun pas, o urmăreau tot timpul. Astăzi vom merge la dealul de sub stejarul vechi, acolo va predica stăpânul, a promis Miroslava. Cine știe, poate că pentru tine mai este o șansă să te salvezi. O zi întreagă Daria a observat această familie. Era cea mai mizerabilă viață pe care și-ar fi putut imagina. Achim a plecat să facă o treabă, iar Miroslava a fost acasă toată ziua și s-a ocupat de gospodărie. Dacă ar fi fost în civilizație, nu ar fi trebuit să frece podelele cu cărămida și să curețe geamurile cu creta. Astăzi sunt acasă, dar în general, la fiecare 2 zile gătesc în cantină pentru toți. Avem o cantină unde toată lumea se hrănește. De asemenea, uneori mă duc la animale, totul este comun la noi. În general, o fermă colectivă. Și în lume, în viața normală, ce ai fost? Cum te chema? Nu ai trăit toată viața aici? A întrebat Daria, dar Hromaia nu a răspuns nimic, doar s-a supărat. De îndată ce întunericul s-a așternut asupra așezării, Miroslava a dus-o pe Daria la o adunare. Până au ajuns, s-a făcut complet întuneric. Daria a reușit doar să înțeleagă că colibele mizerabile s-au terminat, iar apoi a început o serie de case nu prea rele, îngrijite. Le observase și ieri, pe fugă, când se cățăra în copac să sune. Și oamenii de aici erau ca din coperțile publicațiilor creștine, perfecți, în haine lungi și curate, fericiți și îngrijiți. Se părea că acesta era un alt nivel de bunăstare, la care nu toată lumea reușea să ajungă. În cele din urmă, cineva a prins o torță și a devenit mai luminos, apoi încă o torță, încă una și încă una. Daria a văzut stejarul. Era uriaș, se părea că a crescut aici de câteva sute de ani și a fost protejat de autorități în vremurile sale, așa că a supraviețuit până în zilele noastre. Sub ramurile sale răspândite stătea un tron din lemn sculptat, cu o umbrelă mare albă atașată de el. Acolo era un microfon, un difuzor.
Daria nu a văzut mai nimic. Era departe și era întuneric. Dar deodată aerul a tremurat. Difuzorul a explodat cu muzică. Mii de lumini apărute din neant au strălucit simultan, astfel încât Daria a început să plângă. Avea dreptate Iaroslav. De la ceea ce a văzut, aproape că a orbit. Nu mai văzuse de mult o astfel de iluminare stradală. După câteva secunde, lumina s-a estompat puțin, permițându-i să distingă silueta unui bărbat care apărea pe tron. Și ăsta e Godwin, s-a gândit Daria cu iritare. Era un bărbat cu părul lung și întunecat, cu barbă, îmbrăcat în haine roșii luxoase. Mulțimea a rămas înmărmurită, temându-se să pronunțe un cuvânt în plus. În față stăteau bătrânii, îmbrăcați în albastru. Acolo era și Iaroslav, același care a ordonat tortura lui Alexei. Pe Knapochin nu se vedea. Trebuia să afle neapărat unde se află. Daria a întors capul, dar nu l-a văzut. Nu era de mirare, în atâta mulțime, mai ales în lumina slabă. Muzica s-a oprit, lumina deasupra stejarului a devenit foarte slabă, iluminând doar figura stăpânului, pe care Daria l-a numit Godwin. A început să vorbească, folosind microfonul pentru a amplifica volumul. Vorbea fluent despre păcate, despre pocăință, despre sfârșitul lumii. Vocea era frumoasă. Vorbești frumos, a șoptit Daria și a primit o lovitură în coastă de la Miroslava. Hromaia a șuierat, ca o șarpe. Tac, tac, a suspinat Daria și a continuat să asculte. Era un predicator obișnuit, un infoțigan. Un escroc care și-a găsit publicul. A adăugat efecte speciale și iată, stăpânul. Esența discursurilor sale era că trebuie să fii supus, să lucrezi pentru binele comunității și fiecare ruble câștigată să o aduci în comun. Dar în viața de dincolo, pentru o astfel de supunere, credincioșii sunt așteptați cu bunătăți. O sectă tipică. Când adunarea s-a terminat, demonstrând din nou spectatorilor un spectacol de lumini și muzică, dar de data aceasta cu o dispariție spectaculoasă a lui Godwin, cei prezenți au stat puțin, venerând locul unde tocmai au auzit vocea divină a stăpânului, apoi au început să se ridice încet și să se împrăștie spre casele lor. Daria își întorcea capul, încercând să-l găsească pe Knapochin, dar nu era nicăieri. Era pe cale să se descurajeze complet, când deodată l-a văzut lângă ea pe Daria. Cu o voce ușor beață, Alexei a întins mâna. Leoșca, ce ți-au făcut? Alexei era toată zdrențuit, obosit. Abia se ținea pe picioare. Ochii erau încețoșați. Era evident că l-au îmbătat cu ceva. Vorbea cu dificultate și evident că nu înțelegea unde se află, unde a dormit, a întrebat Daria. Încerca să spună ceva tânărul, dar nu putea. Cineva l-a tras de mânecă și l-a dus cu el. Ține-te, Knapochin, te voi scoate de aici, ai înțeles? A strigat Daria. Apoi a întrebat-o pe Miroslava unde îl țin. Și eu de unde să știu? A răspuns indiferența Hromaia. Spune-mi, trebuie să-mi spui. Nu-ți datorez nimic și nu-ți voi spune, s-a supărat ea. Serios? Atunci, înseamnă că nu vei obține ceva. Ce anume? S-a arătat interesată femeia. Daria, ridicându-și fusta uriașă, a scos din buzunar o îmbrățară. Din alt buzunar a scos ruj, iar din al treilea, o pudră cu oglindă. Cosmetica era compactă și a încăput ușor în buzunare. De fapt, Daria purta cosmetice în rucsac, dar când au făcut o oprire sanitară în pădure, a decis să se retușeze, astfel încât Alexei să nu vadă, iar când s-a întors la mașină, a băgat rapid cosmetica în buzunare. Daria nu s-a înșelat. Ochii lui Miroslava, ca ai unei coțofene, s-au aprins la vederea cosmeticii. A întins mâinile spre obiectele strălucitoare, dar Daria le-a ascuns rapid în spate. Nu-ți dau, până nu-mi spui. Dă-n, a cerut Hromaia. Vorbește, unde este Alexei? Nările lui Miroslava se lățiseră, ca ale unei vaci supărate. În cele din urmă, a cedat și a spus, da, la Filip. El locuiește în adâncul zonei noastre. O casă cu acoperiș înclinat. Tot. Hai, dă-n cosmetica. Aha, acum, desigur. Țineți buzunarul mai larg, până nu verific ce este acolo. Nu-ți dau. Mincinoasă! A strigat Miroslava și s-a pregătit să o lovească pe prietenă. Strigă! Strigă! A zâmbit Daria, prindând cu abilitate mâna lui Miroslava în aer. Nu degeaba a mers atâția ani la fitness. Avea ceva putere. Nu te mint! A început să plângă Miroslava, frecându-și mâna. Uite, acolo este casa lui. Acum vom trece pe lângă ea. Ca să nu mai strige Hromonosca, Daria i-a băgat în mână rimelul și s-a grăbit în direcția indicată.
Unde te duci? A strigat Miroslava. Te vor pedepsi. Să încerce. A aruncat Daria, alergând în semi-întuneric spre casa dorită. Iată că era coliba cu acoperiș înclinat, construită dintr-un fel de moloz. Nu era o casă, ci un grajd. Daria a început să caute frenetic ceva ascuțit și deodată a văzut un cui ruginit ieșind dintr-o scândură. Apucându-le, a intrat cu grijă în casă, ținând arma improvizată pregătită, și a strigat: "Hei, stăpânii!" Ce? Cine e aici? "Noi dormim deja," a răspuns o voce speriată. Aprinde o chibrit, a ordonat Daria. Vocea a ascultat, a scos un chibrit, iar în întuneric a apărut un bărbat slab cu o mare chelie pe cap. Era confuz și nu știa cum să reacționeze la vizitatoare. Unde este soțul meu? A întrebat ea cu severitate. "Aici," a răspuns bărbatul cu frică și a arătat în direcția opusă de el. La perete, pe un morman de cârpe, dormea Alexei. Mai bine zis, nu dormea complet, ci zăcea, aflându-se într-o stare de inconștiență. Knapochin, ridică-te! A ordonat Daria. Totuși, detectivul nu s-a mișcat. "Nu se va ridica," a suspinat bărbatul. "Poți să-i dai un leac, viața lui se luptă cu moartea. Dacă binele va învinge, va trăi, iar dacă răul, va muri." Daria, din furie, și-a strâns dinții. Se gândea frenetic ce să facă. Nu putea să-l ia pe Alexei cu ea în niciun caz. Așa că, bărbat, te culci și faci pe că nu a fost această conversație, altfel vin, te omor, ai înțeles? Și Daria s-a pregătit să-l lovească cu cuiul, făcându-le pe bărbat să tremure. Vorbește repede, unde locuiește acest stăpân? Peștele se strică de la cap, trebuie să începem de la el. Palatul lui se află într-o zonă separată, după stejarul sacru, o casă dincolo de gard. Nu vei ajunge acolo. Te apropii și inima ți se va opri. Atât de sfânt este acest loc. Ei bine, asta vom vedea, a spus Daria și a părăsit locuința cu acoperiș înclinat. Ajungând în casa care îi oferea adăpost pentru noapte, Daria i-a dat restul cosmeticii nefericitei Hromonosca și s-a așezat pe bancă. Achim nu a observat că Miroslava s-a întors fără Daria, pentru că el însuși a venit mai târziu. El continua să o privească pe Daria cu o privire carnivoră, iar ea dorea să-i scoată ochiul cu cuiul ruginit. Bebelușul continua să plângă isteric, iar nimeni nu-i oferea ajutor medical. Arată-mi repede ce ai făcut cu copilul, a strigat Daria. Era atât de furioasă încât părea că este gata să distrugă întreaga lume. Glecheria refuza. Atunci Daria s-a apropiat de ea și i-a smuls copilul din brațe. Punând pachetul pe masă, a desfăcut bebelușul, dezvăluind micuța lui trup. Doamne! Trebuie să-l duci urgent la doctor. Înțelegi, idiotă! Copilul este epuizat, nu este digerat mâncarea, poți să înțelegi, el se va stinge. Glecheria plângea de durere, Miroslava plângea, Achim a ieșit în curte, nu a suportat țipetele femeilor. Liniștește-te! Liniștește-te! Mai întâi a spus Daria calm, apoi a trecut brusc la țipete și i-a dat o palmă mamei îndurerate. Câte copii ai avut deja? Pe câți ai îngropat? Femeia a început să plângă și mai mult. Daria și-a amintit că în curtea lor erau câteva pomi fructiferi. Deci, copiii au murit de mai multe ori. Încă o dată nu va rezista. Și, Daria și-a îndulcit tonul. Așa că, îți voi salva copilul, ai înțeles? Numai că mă ajut să găsesc un telefon mobil, ai înțeles? Te voi ajuta, Cheri nu va putea, dar eu pot. Așa să fie, a spus Miroslava. Bine, astăzi mai rezistăm, iar mâine cauți telefonul de dimineață. Nu putem aștepta. Miroslava și-a ținut cuvântul. A fugit din casă aproape de zori, iar apoi s-a întors cu un telefon mobil. Era un model mai vechi, dar funcționa. Daria a vrut să sune la poliție, dar tocmai când a început să formeze numărul, telefonul s-a descărcat. Of, unde este încărcătorul? Daria a călcat cu piciorul din nervi. Nu știu. Oricum nu este electricitate. A ridicat din umeri Miroslava. Cum adică nu este? Uite cum stejarul vostru strălucește noaptea. Numai să nu-mi spui că este magie. Se pare că există o stație electrică portabilă în apropiere. Numai că nu avem încărcător. Ce să facem? Bine, du-mă la stejar, altfel mă vor opri pe drum, a spus Daria. Nu se poate, nu se poate, a început să clatine din cap Miroslava. Condumă, a implorat Glecheria printre lacrimi. Te rog, pentru copil. Miroslava nu avea de ales decât să fie de acord. Au plecat împreună,
iar când cineva întreba unde o duce Miroslava pe Noa, ea răspundea că o va pregăti pentru ritual. Oamenii clipeau, zâmbeau, dar întrebările dispăreau imediat. În cele din urmă, au ajuns la poalele dealului, pe care se vedea stejarul. Nu voi merge mai departe, mi-e frică, va fi pedeapsă, a tremurat Miroslava. Nu-ți fie frică, eu voi merge singură, a spus Daria. Numai să nu te duci la casa stăpânului. Este chiar după acel deal, înconjurat de un gard înalt, nu vei putea intra, iar lângă zidul lui vei murde sfințenia de dincolo. Daria a tăcut. Fata aceasta a înnebunit complet. Daria era hotărâtă, era pregătită să ajungă până la diavol, dacă era nevoie. Uimitor, dar lângă stejarul sacru și tron nu era nimeni, nicio pază. Se părea că acest loc era atât de sacru pentru locuitori, încât pur și simplu nu îndrăzneau să vină aici fără permisiune. A păzi obiectul nu era de la cine. Daria a devenit atât de îndrăzneață încât s-a așezat pe tron și a privit în jos, imaginându-și că la poalele dealului s-a adunat o mulțime de credincioși, cărora le-au fost spălate creierele. Fie, a spus Daria și s-a ridicat de pe tron. Uitându-se în jur, nu a observat niciun generator, dar a observat firele care se întindeau spre casa stăpânului. Aha, deci alimentarea se face de acolo. Coborând, Daria a început să se furișeze cu grijă, pentru a nu fi văzută. Gardul era într-adevăr înalt, solid, trebuia să se cațere. Uitându-se în jur, Daria s-a asigurat că nu sunt camere, cel puțin nu se vedeau. Se părea că și casa era păzită de o sfințenie imaginară. Toți erau atât de speriați încât pur și simplu nu îndrăzneau să vină aici. Sărind puțin, s-a prins cu mâinile de gard și a început să lucreze cu picioarele pentru a-și trasa corpul. A reușit. A aruncat mai întâi un picior, apoi pe celălalt, după care a sărit pe pământ, ajungând în curtea unui imens conac. Casa era, ca în filmele de la Hollywood, albă, frumoasă, cu un acoperiș verde, destul de clasic. Atunci Daria a fluierat. Deci, oamenii simpli trăiesc în sărăcie, iar acesta se bucură. Pot să fac un tur. A auzit o voce masculină frumoasă din stânga ei și a sărit de surpriză. Tu! A reușit să spună Daria, șocată. A răspuns stăpânul. Era îmbrăcat în haine obișnuite, la modă și scumpe, stătea în șezlong cu ochelari de soare care îi protejau ochii de soarele de toamnă, care încă strălucea destul de puternic. În mâinile lui avea whisky cu gheață, pe care îl savura cu plăcere. Ce te aduce aici, Daria Nicolaevna? Voiam să-mi încarc mobilul, a răspuns Daria sincer. De unde știți numele meu? Am o astfel de muncă, să știu tot. Știu chiar că ai venit aici în compania detectivului privat Alexei Knapochin, pe care ai încercat să-l prezinți ca soț. Tu miroși ceva, Daria Nicolaevna. Pot să recunosc sincer, am vrut să iau copilul. A ce copil? O poveste lungă. Vă rog, stăpâne. Lăsați-ne să plecăm, a implorat Daria. Stăpâne, a râs bărbatul, ridicând ochii spre cer. Mă cheamă Pavel, doar Pavel, și sunt un agent imobiliar obișnuit. Trebuie să fie. A reușit să spună Daria. Da, un agent imobiliar obișnuit. Sau nu chiar obișnuit. Știu să conving. Vezi, știu foarte bine. Vrei să-ți arăt casa mea? Vreau, a fost de acord Daria. Au intrat în conac, iar femeia a rămas cu gura căscată, văzând decorațiunile luxoase. Aici au fost investite atât de mulți bani, încât Daria cu toate slujbele ei nu ar fi visat vreodată la așa ceva. Nu-i rău, a spus ea. În cameră a intrat o tânără îmbrăcată provocator, care s-a înclinat în fața lui Pavel și a făcut un reverență. Du-te, nu-mi ești de folos acum, deși, știi, fă-mi o cafea. Fata s-a înclinat din nou în tăcere și a plecat să facă cafea. Are cel puțin 18 ani? A întrebat Daria. Nu te îngrijora, a zâmbit stăpânul. O altă fată frumoasă, de asemenea îmbrăcată foarte provocator, a trecut pe lângă ei, s-a înclinat în fața stăpânului și a dispărut în arcada dintre camere. Încă una. Și câte aveți? Suficiente. Harem, bogăție, concubine, rogi. Este asta corect? A îndrăznit să întrebe Daria. Dar nu toată lumea trăiește în sărăcie. Ai văzut casele frumoase ale apropiaților mei. La ei totul este bine. Am ghicit. De exemplu, Iaroslav are totul în regulă. Pavel a zâmbit ușor și a răspuns cu un gest din cap. Și au electricitate? A întrebat Daria. Au generatoare? Da, nu toți, dar au. Pavel a ridicat din umeri indiferența. Atunci, în timp ce ceilalți ard cu bețe. Nu te frământă conștiința.
Nu, pentru că este selecție naturală. Se înșală cei care permit să fie înșelați, a spus bărbatul. Deci, recunoști că înșeli oamenii? Recunosc. A dat din cap. Ei bine, atunci hai să ne înțelegem. Ce vrei pentru libertatea mea? Pentru libertatea lui Alexei și a copilului, a întrebat Daria direct. Despre ce copil vorbești tot timpul? Despre bebelușul care se află la Miroslava și Glecheria, vă rog. Aha, Miroslava, exact. Mi-au raportat că în familia lor a apărut un copil. Știți, Miroslava în viața ei anterioară se numea Svelana. Ghiciți ce lucra? Vânzătoare, a spus Daria primul lucru care i-a venit în minte. Nu, moașă. Dar acum da, nu o va lua nimeni, în afară de vânzătoare. Destin distrus, ceață în cap. Din asta ești vinovată, a strigat Daria. Da. A fost de acord bărbatul cu indiferență. Ne vei lăsa să plecăm? A întrebat din nou Daria. Da, vă voi lăsa, și luați copilul, dacă Miroslava și sora îi vor da, a zâmbit Pavel. Nu poate fi totul atât de simplu. Apoi a intrat din nou fata și a adus cafea cu bomboane de ciocolată pe un platou. Serviți, Daria Nicolaevna, a propus Pavel. Daria nu a putut rezista. A băut cafeaua, a mâncat o bomboană și a fost pe punctul de a-și pierde cunoștința. Nu mai mâncase nimic de mult, așa că chiar și o înghițitură de cafea cu bomboană a amețit-o. Nu te simți bine? A întrebat Pavel cu compasiune. Totul este în regulă, Pavel. Te rog, spune-mi ce trebuie să fac pentru tine. Oh, doar niște fleacuri. Am aflat despre tine. Te desparți, împarți bunurile, nu? Pur și simplu transferă banii din vânzarea bunurilor pe contul meu și pleacă în toate cele 4 colțuri. Încă nu am vândut nimic, a spus Daria confuz. Sună-ți soțul. Pavel a ridicat din umeri, să vândă el. Bine, bine. Dă-mi telefonul, a cerut Daria cu o voce tremurândă. Pavel a întins-o în tăcere, iar când femeia s-a întins spre el, a îndepărtat imediat aparatul. Telefonul soțului, amintește-ți? Desigur. Atâția ani împreună. Nu faci prostii. Nu spui nimic în plus? Nu, promit, a promis Daria, temându-se că nu-i vor da să sune. Ei bine, bine, ține-le, a spus Goldvin și a întins telefonul Daria. Ea a format imediat numărul fostului, mușcându-și buzele, doar să răspundă, și el a răspuns. Alo, cine e? A murmurat Vadim. Alo, Vadim, eu sunt, a răspuns Daria, încercând să fie cât mai calmă. Daria? De ce de pe un alt număr? Ai luat telefonul? Exact așa, a spus Daria. Și acum ascultă-mă cu atenție. La fel de atent cum ai fost la acel corporate acum 7 ani. Îți amintești? Îmi amintesc. Așa că, pentru a preveni pericolul inflației, vinde urgent bunurile noastre. Nu mă lăsa pe din afară. Ai grijă să nu se fure banii. Traducerea pe cont, și poliția, ca să nu știe despre asta, poate. Îți amintești, aveam bicicleta Ciorba? Eu am căzut de pe ea în tabără. Vinde-o și pe ea. Ce bicicletă, Daria? Se mira bărbatul. Trimite banii pe contul pe care ți-l voi indica. E urgent, a spus Daria. I-a dat detaliile, așa cum i le-a dat Pavel, și a închis telefonul. Zâmbind ușor, i-a dat gadgetul lui Pavel, iar el, uitându-se în ochii ei, a primit smartphone-ul. Ai transmis un mesaj soțului, așa-i, Daria Nicolaevna? Ce mesaj? Nu, a început să clatine din cap, speriată, Daria. Toate conversațiile de pe acest telefon sunt înregistrate. A spus stăpânul cu un zâmbet, iar degetul său mare a început să se miște rapid pe ecran. Daria s-a făcut rece de frică, iar Pavel, între timp, a apăsat pe ecran, iar prizoniera a auzit vocea ei, întreruptă de pauze. Pericol! M-au răpit! Poliția! Ciorba! Sunt în tabără! Pavel se uita la femeia speriată cu ochii săi reci ca oțelul. Ai strâns bine difuzorul, Daria Nicolaevna. Dar, mă tem, asta nu te va ajuta. Te vei face doar rău. Păcat, credeam că vom colabora. Nu s-a întâmplat. A ciocnit din degete, iar un bărbat masiv, apărut parcă din neant, a prins-o pe femeie și cu toată puterea a împins-o în perete, astfel încât a pierdut cunoștința. Turnându-i un pahar cu apă, a readus-o pe Daria în simțiri, apoi a lovit-o din nou și din nou, bătută și plină de sânge, a fost aruncată afară pe porți.
Dacă vei spune că ai fost în casa stăpânului, nimeni nu te va crede. Mă protejează însuși Sfântul Silanțiu, a râs Pavel și a dispărut pe porți. Daria a reușit cu greu să ajungă la așezare, la coliba Miroslavei și a pierdut cunoștința. S-a trezit când o stropiau cu apă. Astăzi, Glecheria, auzi? Astăzi trebuie să fug de aici, altfel copilul va muri. Prostii, unde să fugi? Au spus femeile în șoaptă, temându-se de Achim, care ar putea fi pe aproape. Svelana, tu ai fost moașă, îți amintești? A spus Daria și s-a deconectat din nou. Seara, când întunericul s-a lăsat asupra așezării, Glecheria era pregătită să o lase pe micuță, să-i ofere o ultimă șansă. Copilul slăbea, era pe cale să se stingă, ca o lumânare. Mai întâi o să-l iau pe Alexei, a spus Daria, care abia se ținea pe picioare. Cu mare dificultate a ajuns la coliba cu acoperișul înclinat, a intrat și a găsit aceeași imagine ca ieri. Un bărbat slab și chel în colț, ca un păianjen, și cnopochin lângă perete pe un morman de cârpe. Ajută-mă să-l scot, a spus Daria. Eu? Nu, a început să respire greu bărbatul. Ajută, altfel îți scot ochii, a răcnit Daria. Bărbatul s-a speriat și a început imediat să-l pună pe Alexei în picioare. Acesta nu putea să-și revină, dar a reușit să-și miște picioarele singur. Așa, îl lăuda Daria încet, puțin câte puțin. Foarte încet au ajuns la casa surorilor, care au ieșit imediat să o întâmpine. Glecheria purta copilul în brațe și, ștergându-și lacrimile cu vârful batistei, mergea supusă după Daria, care trăgea după ea pe neputinciosul cnopochin. Pe căi ocolite, femeile i-au dus pe fugari la porți, unde era o deschidere prin care se putea ieși liber. Despre această deschidere știau aproape toți, dar nimeni nu o folosea, pentru că nimeni nu intenționa să fugă de aici. Coloniștii ieșeau liniștiți prin porțile principale, dacă primeau permisiunea seniorului, și niciodată nu le trecea prin minte să fugă. Dă-n fetița, Chieri, dă-n, așa va fi mai bine, a spus Daria, dar femeia a început să plângă și a strâns pachetul la piept. Chieri, dar nu mai avem timp, ne vor observa, a implorat Daria. Dar femeia continua să plângă, iar Miroslava a început să o convingă, dar fluxul de lacrimi nu putea fi oprit. De departe s-a auzit zgomot. Au apărut lumini tremurătoare. Vin după ei, îi caută. Daria a încercat să smulgă copilul din brațele Glecheriei, dar atunci, chiar în fața ei, a apărut Achim cu lopata sa lată, a lovit-o pe Miroslava atât de tare, încât ea, zburând într-o parte și lovindu-se de trunchiul unui copac, a pierdut cunoștința. Glecheria s-a strâns de frică, dar Achim nu a atins-o. S-a îndreptat spre Daria, căci din cauza ei erau probleme. A trebuit să-l lase pe Alexei, care abia nu a căzut fără ajutorul ei. Era pregătită să se lupte cu Achim, deși acesta era mai puternic. Aruncând brusc mâna înainte, i-a înfipt un cui ruginit direct în gât. Achim a urlat și a căzut pe pământ, încercând să-și oprească rana. Iar Daria, fără să piardă vremea, a smuls copilul din brațele Glecheriei și s-a grăbit spre deschidere, conducându-le pe Alexei după ea. Mai întâi a ieșit ea, apoi a întins mâna, l-a prins pe detectiv și l-a tras după ea. Femeia curajoasă a încercat să fugă prin pădure, dar a realizat rapid că nu va reuși, fie copilul, fie Alexei. Nu putea face o alegere între ei, iar ea nici nu a fost nevoită, căci oamenii cu torțe au ajuns imediat din urmă. Ce? Ai crezut că poți fugi? La dâmb! Să o pedepsim pe vrăjitoare! Răcnea mulțimea furioasă. Și unde au dispărut acești hidiebuni? Daria și-a închis ochii și s-a pregătit de moarte, când deodată a auzit zgomotul unui automobil puternic și împușcături, evident dintr-o armă de calibru mare. Un SUV cu faruri pe acoperiș s-a oprit nu departe. Din el au ieșit doi bărbați, o femeie și... O, Doamne! Era Rita! Daria i s-a părut că nu a văzut bine, căci lumina de la automobil orbise. Toți stați, niciun pas înapoi, altfel vă împuși pe toți. Striga bărbatul cu un pistol în mână. Sătenii speriați s-au oprit, au făcut un pas înapoi, iar Daria pur și simplu nu credea în fericirea ei. Următoarea mașină a sosit, iar Daria a recunoscut cu uimire automobilul ei de familie cu Vadim. Și din el, într-adevăr, a ieșit fostul ei soț. Daria! A strigat el, ca un tăiat. Ești în viață! Sunt în viață! A răspuns ea, tremurând de frică. Salvatorii s-au îndreptat spre ea. Rita a îmbrățișat-o pe Daria și a început să plângă, iar aceasta i-a întins pachetul. Ține! Aceasta este fiica ta, a spus ea. Rita a strâns pachetul la piept și a început să plângă și mai tare.
Daria și Alexei au fost ajutați să se urce în mașină. Vadim a vrut să se așeze lângă ea, dar cei doi bărbați și femeia cu care venise Rita au insistat să călătorească cu ei. Aceștia erau mama și tatăl mamei rătăcite, precum și un oarecare ruda ei, care s-a oferit să ajute. În timp ce Daria se urca în mașină, sectanții furioși o priveau cu severitate. Daria nu s-a simțit în siguranță mult timp. Numai când s-au îndepărtat de tabără la o distanță considerabilă, o mașină de poliție a trecut pe contrasens. Ce băieți frumoși! A zâmbit tatăl Ritei. I-au chemat încă de pe zi. Ei încă vin. Apoi a trecut o altă mașină și încă una. Dar Daria nu mai gândea la asta. Voia doar să doarmă. S-a trezit în salonul spitalului. Lângă ea stăteau Vadim și tatăl Ritei. Văzând că femeia și-a revenit, amândoi s-au ridicat de pe scaune. Unde este Rita? Unde este fetița? A întrebat Daria. Ele sunt în spitalul de copii. Fosta mea soție și mama ei sunt acolo cu ele. A explicat bărbatul, care, după cum s-a dovedit, se numea Timur. Dar Alexei? A fost următoarea ei întrebare. Ce-i se va întâmpla lui Knopochin? A murmurat Vadim. În salonul vecin l-au resuscitat, i-au dat perfuzii. Totul este în regulă. Ușa salonului s-a deschis, lăsându-le pe Denis, care s-a îndreptat imediat spre Daria. Frățioare! A zâmbit Daria, iar fratele ei mai mic s-a așezat în genunchi în fața ei și a îmbrățișat-o strâns. Iartă-mă! Totul este din cauza mea. Ți-am mințit. Nimic. Te vei învăța, i-a promis Daria. Mai târziu, ea a vorbit la telefon cu Rita, care îi mulțumea plângând pentru fiica ei întoarsă. Ea i-a spus că a născut în așezare practic pe un morman de gunoi. Când nu a găsit copilul lângă ea, s-a bucurat. A plecat acasă la tatăl ei, de care se temea să-i apară în față și să recunoască că este însărcinată. Părinții ei erau foarte bogați și puternici, erau în conflict după divorț, așa că nu vorbeau unul cu altul. Mama a plecat în străinătate, iar Daria reușea să-i mintă pe părinți că este cu tatăl ei, iar tatăl ei că este cu mama ei. De aceea nu o căutau. De fapt, ea abandonase studiile și locuia la Denis, care o adăpostise, crezând că este o vagabondă obișnuită. Primele zile după naștere, Rita a simțit doar ușurare că a reușit să scape de problemă, dar apoi a realizat că a renunțat la cel mai drag lucru din viața ei. A avut o isterie, o criză nervoasă și i-a mărturisit tatălui ei că i-a mințit pe ei și pe mama ei. A spus că a rămas însărcinată de primul întâlnit la petrecere, a născut un copil și nu știe unde se află. Părinții Ritei au fost în stare de șoc total, dar pe această bază au încheiat o înțelegere și au organizat o anchetă proprie pentru a-și găsi nepotul. Denis, la care Daria a sunat din copac, a oferit informații importante, iar Vadim a plecat imediat, de îndată ce Daria i-a trimis un mesaj criptat. Cu mult timp în urmă, la o petrecere corporativă, ei schimbau mesaje criptate doar de dragul distracției. Se spuneau unul altuia ce vor face în acea seară, iar cei din jur nu înțelegeau despre ce vorbeau. Acum acest joc s-a dovedit util. Tatăl Ritei a promis că va folosi toate contactele sale pentru a închide afacerea stăpânului, care împreună cu complicii să îmbăta oamenii, transformându-i în sclavi, le lua bunurile și îi obliga să lucreze non-stop. Foloseau multe metode: hipnoză, poțiuni, NLP. A închide tabăra Ciorba s-a dovedit a fi o sarcină dificilă. Într-adevăr, în spatele ei se aflau oameni serioși, cărora Pavel le dădea o parte serioasă. Dar totuși au reușit. Pavel și toți complicii săi au fost închiși. Cred că acesta a fost un proiect KGB pentru controlul oamenilor, care a ieșit de sub control, a presupus Knopochin în timpul prânzului în cantina spitalului. Arăta mult mai bine, era aproape sănătos. Nu știu, însă, unde se vor duce acum coloniștii, căci au învățat să fie neputincioși. Iată, a spus Daria, întinzându-i lui Knopochin un plic. Ce este asta? Restul onorariului plus bonusuri. Tu ai îndeplinit misiunea mea, ai găsit copilul. Adevărat, nu m-am gândit că aceste căutări ne vor face să trăim astfel de grozăvii. Daria. Poate că mai bine te duc la restaurant. Asta va fi plata ta. Mă voi gândi, a răspuns Daria. Așa că, pentru orice eventualitate, ia banii. Îmi plac restaurantele scumpe, iar apetituri am, știi tu, mari. Vadim a încercat să o convingă pe Daria să nu divorțeze. Femeia a apreciat fapta sa curajoasă, când a venit să o salveze de la multe kilometri distanță. Dar a refuzat să continue relația. Uneori se întâmplă ca o carte să fie citită și să fie destul de bună, dar continuarea mai bine să nu fie deschisă. Poate strica impresia primei povești. Și nu voia să o lase pe prietena ei, chiar dacă fostă,
mamă singură. Copilul nu este vinovat că mama este o proastă. Ieșind din spital, Daria s-a vopsit părul în culoarea fucsia și s-a simțit incredibil de fericită. Denis lucra constant și nu mai gândea la prostii. A devenit mai serios. A avut o fată de nota 10. Chiar ea s-a dovedit a fi stimulentul pentru admiterea la institut. Viața s-a așezat treptat. Fiica Ritei a fost numită Anastasia, iar Daria a fost invitată să devină nașa ei. Acum a devenit binevenită în casa unor oameni foarte influenți, ceea ce a fost doar un avantaj pentru cariera ei. Daria s-a încumetat să iasă la o întâlnire cu Alexei, deși la început îi se părea o pereche nepotrivită. Totuși, timpul a arătat că s-a înșelat foarte mult. La evenimentele teribile pe care le-au trăit împreună, nu s-au mai întors. Doar odată Knopochin a menționat că a aflat informații despre faptul că Pavel și complicii săi, inclusiv Iaroslav, au fost închiși. Tabăra a fost închisă, locuitorii au fost returnați în familiile lor sau redistribuiți în cămine sociale, unii au fost trimiși la tratament forțat. Miroslava nu și-a revenit niciodată după lovitura de copac și a murit. Cât despre Glecheria, soarta ei ulterioară este necunoscută.